Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, To save for a city manager, it's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. La mulți ani România, la mulți ani români. Poate este un moment dificil în istoria acestei țări, dar este momentul să lăsați totul deoparte, deoarece astăzi este ziua națională. Pentru cei care sunt în diaspora, pentru cei care sunt în România, pentru cei care au votat cu oricine ar vrut ei să voteze, nici nu mai contează. Astăzi este ziua națională și trebuie ca mai mult ca niciodată să fim uniți. De asta, în următoarele
următoarele minute, desigur, vom cânta imnul național al acestei țări numită România. Toată lumea pe chat să spună România, iubesc România și toate cele. Imediat punem și imnul și apoi începem treaba. Discutăm despre tot și toate, desigur, despre alegeri, despre cripto, despre investiții, tot imediat, ok? După acest moment. Toată lumea pe chat, Daniel Niță aici cu voi. Toate române din somnul dăm dovezi la lume. Un sânge de roman. Căci oastea e creștină și scopul ei prea sfânt. Boom, baby, suntem live. Seara de cripto, episodul cred că este 74 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, Bitcoin cade fergată la datorie, aproape de zona de 100.000, multe targeturi devin realitate chiar în ochii voștri în acest moment. Vreau să vă felicit pe toți pentru că ați ajuns până aici. A fost un drum dificil pe care l-am parcurs împreună în ceea ce privește aceste piețe
produse financiare, dar mai ales cripto, care a fost hulit de atâta lume, de atâta timp. Ei bine, uite-ne aici, în pragul unui altcoin season, în pragul unui 100.000 Bitcoin și desigur poate all-time high și pentru ETH. Vreau să vă felicit, nu mă așteptam personal să fiți în număr atât de mare la capătul acestui drum, la finish line, cum s-ar zice, dar vă felicit pe toți și sunt mândru de fiecare în parte. Din nou, în ceea ce privește politica, încercați să vedeți lucrurile din ambele tabere, adică o să vedeți și din tabăra voastră, dar și din tabăra cealaltă. O să vreau să vă spun că în acest live vom discuta și probabil unul dintre cele mai dificile live-uri probabil pe care le-am avut odată, deoarece vom discuta chestii cât de cât grele. Acum, câteva chestii de la început. Eu nu sunt afiliat politic, nu primesc bani, nu primesc bunuri, nu primesc nimic de la nimeni și nu voi primi bunuri și de la nimeni, ok? Deci asta ca să fie clar pentru toată lumea, ca să nu mai auzim stânga-dreapta, Daniel Niță e plătit, dar nu e plătit, nu mă plătește nimeni, ok? În al doilea rând, nu o să vă spun cu cine să votați, ok? Asta ca să fie clar pentru toată lumea, deoarece cred foarte cu tărie că nu ar trebui niciun influencer, nicio vedetă să se amestece în deciziile voastre personale în ceea ce privesc alegerile. Desigur, vă puteți informa de la aceste vedete, de la influencer, de la whatever, dar decizia în final îți aparține. Fie că votezi la parlamentare, fie că votezi președintele, stai o oră, 2, 3, analizează situația și apoi votează. Vox populi, vox dei. De asta trăim în democrație. Democrația trebuie apărată și respectată ca de fiecare dată. Desigur, vom vorbi despre niște subiecte dificile. Vom vorbi și despre Călin Georgescu, vom vorbi și despre USR, vom vorbi și despre Lasconi, vom vorbi despre tot și toate în acest live. Desigur, dintr-o parte imparțial, ok? Deoarece consider că e prea mult. Știi cum e în politică în general și oamenii cum sunt atrași? Similar ca în părțile de investit. Ce înseamnă asta? La extreme, ok? La extreme. Fie ne place cu ăla și suntem la extreme, fie ne place cu aia și suntem la extreme, ok? La fel și în cripto. Vrem să vedem cel mai jos preț posibil și dăm click de fiecare dată când auzim pică sau urcă foarte mult, 1.000.000 Bitcoin, cât ați auzit până acum. Ok, deci din nou la extreme, fie urcă foarte tare și asta vrei să auzi, fie scade foarte tare și vrei să auzi asta. Asta este bias-ul pe care vrei tu, cel care mă privește în momentul ăsta, ca eu să vin să ți-l confirm. Nu, mamă, eu cred că se duce la 1.000.000, vreau să mai găsesc pe cineva ca mine care se duce la 1.000.000. Dar niciodată nu v-a spus în pielea celuilalt și vom încerca să discutăm. De ce am ajuns aici? Deci în momentul de față suntem între două ideologii, ca să nu le zicem altfel, că era să-i zic altfel, dar ideologii. Suntem între două ideologii în momentul de față. Una, desigur, este globalistă, progresistă, aia este prima, și a doua, desigur, este suveranistă sau naționalistă, ok? Ca să o luăm așa. Deci noi, în momentul de față, suntem între astea două. Și desigur, noi ne bălăcărim între noi, cum probabil se întâmplă și pe chat, tu ești cu ăia, votezi cu ăia, votezi cu suveraniștii, votezi cu progresiștii, globaliștii, cu nu știu cine, cu ăia, cu LGBTQs, cu ăla, cu toate alea. Adică noi ne facem albie de porci între noi și îți dai seama că în final cine câștigă? Nu există câștigător din partea poporului. Și putem lua istoria de atâta timp. Nu există, ăștia să ceartă între ei de fiecare dată, își pasează ciolanul la unul la altul și în final, desigur, poporul este pierzător. Și imediat o să vă explic de ce. Acum, noi de-a lungul istoriei de fiecare dată am votat răurile mai mici, nu? Asta am făcut noi ca popor și o să discutăm, o să luăm un pic istoria, deoarece ea se repetă. Care istorie se repetă? A mai fost pe această planetă această luptă între cele două? Desigur, a mai fost în trecut și trebuie să luăm anii 20 și aici mă refer nu la 2020, ci la 1920. Acolo trebuie să mergem foarte departe, sau chiar 1918, deoarece astăzi se împlinesc 106 ani. 106 ani.
ani, dacă fac eu calculul bine, vă rog cumva, dacă nu am făcut calculul bine să-mi spuneți pe chat, 106 ani de cât România a devenit România, ok? Și de asta se numește România. 1918, Ferdinand, sub conducerea lui Ferdinand, sigur el a făcut mare lucru, România pierzând războiul, primul război mondial, pe care România l-a pierdut împreună cu aliații, știți foarte bine, atunci România, având oameni politici foarte, foarte buni, ok, foarte buni oamenii politici, am făcut unirea, ok, atunci. Doar ce politicul era foarte, foarte important atunci și chiar dacă am pierdut războiul, am putut jongla, având în vedere că mare parte din Europa a încercat să se așeze în momentul acela și România și-a luat partea de glorie, făcând unirea în 1918 sub mandatul lui Ferdinand. Mulți ar zice Cuza, nu, a fost și altă unire, 1859, ok, bun. Dar să nu le confundăm una cu alta. Bun, ce s-a întâmplat după? Ei bine, în 1918, ca să vedeți cum se repetă istoria și de ce naționalismul este de fapt inevitabil. Acum o să vă spun și de ce s-a întâmplat în trecut naționalismul. Am avut unirea și apoi mișcările naționaliste au început undeva din 1920, poți să zici chiar 1919 și n-au început cu România, ci au început extern. România este doar un trend. România se bagă de cele mai multe ori pe trendul, care trendul nu este plecat în mare parte din România. Uite-te la Europa, uite ce s-a întâmplat în Italia. Italia, care în momentul de față e cam pe aceea zonă, zona naționalistă. Germania în momentul de față, aproape și Germania să intre în sfera naționalistă, Polonia, Ungaria și exemplele continuă. Dar dacă e să facem o comparație cu anii 1920, ei bine, știm foarte bine atunci că Italia și cu Germania au dus foarte, foarte sus acest trend naționalist, care ulterior, desigur, trendul naționalist a devenit și unul nazist, a devenit și unul legionar, că se tot speculează acest cuvânt legionar în România. Vă rog frumos să vă uitați la câteva videouri, să citiți câteva cărți. O să vă zic eu imediat despre mișcarea legionară, dar în mare parte voi trebuie să vă cumva să citiți și să vă documentați mult mai bine. De asta eu nu dețin adevărul absolut, ok? Asta ca să știe privitorul în momentul de față. Nu dețin adevărul absolut, pot să zic chestii care poate sunt sau poate nu sunt adevărate. De aceea tu privitor trebuie să te duci după, să dai search să vezi dacă este așa sau nu, ok? Bun. Mișcarea legionară, revenind la ea, anii 1919, 1920, după ce am avut pandemia, care uite că din nou se repetă, am avut pandemia spaniolă, gripa spaniolă în 1918, ok? Imediat după am avut această mișcare, deoarece oamenii nu știau în ce direcție să o ia și a venit acest val naționalist plecat din primul război mondial, care a lăsat foarte, foarte multe victime, ok? Și oamenii erau foarte, foarte nemulțumiți. Foarte multe victime a lăsat primul război mondial, ok? Și oamenii erau nemulțumiți și au zis, ok, trebuie să schimbăm ceva. Nu se mai poate. Ăștia ne-au băgat în război, trebuie să schimbăm ceva. Mișcarea legionară 1919-1938 a început ca o mișcare bună, ca majoritatea mișcărilor, chiar dacă e mișcarea de naționalism, chiar dacă e mișcarea legionară, chiar dacă e democrația, toate încep bine. Apoi câțiva văd o oportunitate și încep să sape sistemul, încep să sape în sistem pentru ca ei să trăiască din ce în ce mai bine, să ei trăiască din ce în ce mai bine. Și atunci devin dezechilibre, ok? Devin multe dezechilibre. Dar mișcarea legionară 1919-1938, poate un pic mai târziu, 40 și ceva, în 38 a murit Codreanu. Desigur, probabil ați mai auzit de Codreanu, deoarece ăsta, cum îl cheamă, George, era să-i zic George Călinescu, cel care a câștigat alegerile, a vorbit despre Zelea Codreanu destul de bine, ok? Bun, mișcarea legionară, revenind la ea, 1919 a plecat o mișcare legionară intelectuală, ea a plecat din partea intelectuală, dacă vă vine să credeți așa ceva, a societății, ok? Apoi, ulterior, desigur, ea a devenit o mișcare foarte sângeroasă, ok? Am avut Mussolini în Italia, am avut Hitler în Germania, știm foarte bine, venind pe valuri naționaliste plecate din primul război mondial, au crescut foarte, foarte tare, culminând, desigur, cu al doilea război mondial. Înainte de al doilea război mondial,
mondial, desigur a fost și punctul culminant, cea mai mare criză economică din istorie, cea din 1932. Vezi? În spanul ăsta foarte, foarte important de 10-15 ani ai avut din nou toate lucrurile astea, de la pandemie, la război și la această recesiune, okay? Care a fost în 1932, plus mișcarea asta foarte, foarte puternică naționalistă, ok? Bun. Ok, deci mișcarea legionară a început bine, a terminat prost. Deoarece mișcarea legionară prin Codreanu și Sima au făcut foarte, foarte multe crime politice. Acum asta ne spune istoria. Dacă priviți mișcarea legionară, o să fie din nou împărțire. Unii ar zice că mișcarea legionară au fost patrioți și ți-ar zice că Codreanu a fost patriot. Cealaltă parte ți-ar zice că Codreanu a fost un criminal și a omorât foarte, foarte mulți oameni. Probabil adevărul este undeva la mijloc. Vă rog să citiți, vă rog să vă interesați, vă rog să vedeți despre mișcarea legionară a anilor 20-30. Cam pe acolo pe undeva. Codreanu, desigur, dacă căutați video cu Codreanu sau cu Marșalul Antonescu, desigur despre care s-a mai discutat aici, o să vedeți ce puternică a fost acea mișcare. Mișcarea legionară a plecat de la 0, ok? Și ajunsese la un moment dat să aibă 15% încredere, ok? Ca și partid. 15% avea mișcarea legionară plecată de la 0. Similitudine, acum desigur avem AUR care a plecat de la 0 și acum probabil va ajunge undeva spre 15-20%, ok? Bun. Deci a venit mișcarea legionară, legionarii erau pro-Germania, contrar aparențelor care ziceau că sunt pro-Rusia. Nu, legionarii nu au fost niciodată pro-ruși, au fost chiar împotrivă, rău de tot, dar rău de tot împotriva rușilor, rău de tot. Ok? Bun. Au fost pro-naziști, asta este clar, deoarece Antonescu, dacă vă uitați undeva prin 40 și ceva, a avut un discurs incredibil alături de Sima, în care erau zeci, dacă nu sute de mii de oameni legionari care erau acolo foarte, foarte aprinși la discursul respectiv. România era gata, ok, să fie de partea Germaniei și a fost de partea Germaniei până în 44, când regele Mihai, care avea câțiva ani de zile, era mic de tot, deoarece murise Carol al II-lea. Ok, regele Mihai rămăsese la conducere și desigur era ajutat de mareșalul Antonescu. În primă fază România a fost cu nemții, ok, asta ca să știți. În 1944 România a întors armele, regele Mihai arestându-l pe Antonescu, omorându-l mai devreme și pe Codreanu în 1938, undeva într-o dubă pe un câmp, ok, a fost omorât Codreanu și îngropat undeva. Decine de serviciile vremurilor de atunci, a.k.a. în mare parte să băgaseră comuniștii foarte, foarte adânc în momentul de față în lucrurile din România. România, sigur, a întors armele Germaniei în 1944 și mulți istorici spun că România a dus războiul în jos undeva cu vreo 6 luni minim. Adică dacă România nu întărcea armele în 1944, războiul ar mai fi continuat minim 6 luni de zile. Ok? Bun, știm foarte bine ce s-a întâmplat. A picat Hitler, atunci s-a terminat războiul. Americanii au dat bomba atomică la Hiroshima și Nagasaki. Desigur nu trebuia să dea în ambele părți, dar a vrut să arate putere. Și desigur ce s-a întâmplat în România după, am ales cică răul cel mai mic. Acum istoria poate să fie citită în orice fel și tu trebuie să o interpretezi, eu zic mai departe. România a ales răul cel mai mic, nu Germania, și a ales bine atunci deoarece Germania pierdea control, ok? Bun, Germania pierdea control și Germania a pierdut în final. Deci România, bine, ok, bun. Apoi, noi desigur am pierdut Basarabia, ce să vezi. Acum, mulți zic, să nu dea nimic Ucraina. Acum am văzut că și ăsta Zelinski a zis că ar da, să zicem, o parte din Ucraina pentru membership-ul la NATO. Din ce văzusem? Nu știu dacă e adevărat sau nu. O să fie și un interviu al lui, probabil săptămâna viitoare, vedem, al lui Zelinski. Dar România a pierdut Basarabia. De ce? S-a făcut un tratat, îl știți foarte bine care, în care România ar trebui să cedeze Basarabia. Cui? Păi cui? Uniunii Sovietice, în care desigur toate țările mari au zis da, România trebuie să cedeze Basarabia. A venit cineva să zică România nu trebuie să cedeze Basarabia? Nu, n-a venit atunci și am dat Basarabia. De asta în momentul de față Moldova, pe care o vedeți acum, care jumătate din ea, mai mult de jumătate vorbește română, nu este a României, ci
este independentă și desigur a fost a Uniunii Sovietice, care ea în 1991, dacă țin eu bine minte, s-a destrămat războiul rece. Dar, revenind, 40, regele Mihai a întors armele, s-a dat, să zicem așa, cu comuniștii l-au folosit pe regele Mihai până când n-au mai avut nevoie de el și l-au forțat să abdice. Asta s-a întâmplat, regele Mihai a abdicat imediat după război și au venit comuniștii care, ci că trebuia să fie ceva frumos pentru țara asta, pentru România. Înainte, desigur, am avut regalitate, ca să nu începem atât de devreme, 1877, războiul de independență și toate cele cu Carol I, de asta când treceți pe acolo, nu știu, în zona universității, îl vedeți pe cal acolo frumos. Care desigur era de Hohenzoller, că nu era cel care a făcut, să zicem așa, independența, n-a fost român. Venea din altă zonă, dar e mult istoric, ok, de discutat. Bun. Au venit comuniștii, ce să vezi, da, cu comunismul, de la mișcarea legionară și mișcarea aceea foarte, foarte tare naționalistă, care, desigur, a pierit, niciun sistem nu ține foarte, foarte tare, au venit comuniștii, comuniștii ce au făcut în primă fază, că de asta este și istoria noastră cu rușii și toată lumea zice, mamă, când aude de Rusia, toată lumea zice, vai, Rusia, e nasoală, poate mulți dintre voi nu știți de ce este nasoală Rusia. Ei bine, vă zic eu de ce oamenii au acest trigger în ceea ce privește Rusia. Au venit comuniștii care ne-au omorât toată clasa politică majoră de la momentul respectiv, că așa fac ei, intră într-o țară și omoară tot ce este bine pentru ca ei să vină să-și pună marionetele lor, ok? Asta ca să se înțeleagă. Deci au venit comuniștii, au omorât toată clasa politică, toți intelectualii aproape au fost băgați la zid, să dea la zid, mulți au murit prin pușcării, ați văzut că au fost mulți torționari au fost arestați acum, în prezent, în 2000, cred că în 2022, cred că a fost, și mai țin minte cum îl cheamă pe ăla. Dacă mai sunteți pe chat, lăsați un comentariu, vreau să văd dacă merge live-ul, asta mă interesează, că dacă nu merge live-ul, am pus-o. Confirmați că merge live, ok? Lăsați comentarii dacă n-ați făcut-o deja, aici. Bun, ce exit poll avem? Media, ne uităm și la exit poll, da? Deci, au venit comuniștii, ok? Confirmați că merge și se aude, să nu vorbesc singur aici. Au venit comuniștii în 1945-50, imediat după. Și desigur au omorât toată clasa politică. Bun, războiul rece, care a durat până în 91, rușii au venit și în România, ci că să construiască, n-au construit, știm foarte bine ce făceau, mergeau în fiecare sat, făceau ce făceau cu femeile, luau tot ce era bun, tot, au ras tot, ok? Deci rușii în perioada respectivă, când trebuiau să ne ajute, numai ajutor nu ne-au dat. Adică ne-au dat un ajutor foarte, foarte nasol, ok? Atunci ne-au omorât toată clasa politică și de asta România a luat-o de la zero. Nu să înțelegeți că noi ca neam a trebuit să o luăm de mai multe ori de la zero. Noi am fost ca o civilizație care a pierit odată și a renăscut din cenușă ca de fiecare dată. De asta nouă ne greu să înțelegem anumite aspecte de politică, pentru că se pierd anumite chestii. Românii foarte inteligenți, foarte, foarte buni ca popor, ca inteligență, ca IQ, ca ce vrei tu, dar știi cum e, ăla bun trebuie să-i dăm în cap de fiecare. Deci au venit rușii, desigur, până în 1991 la nivel planetar, la noi 1989 am avut Revoluția, care unii zic că este lovitură de stat, unii zic că nu este lovitură de stat. Acum, diferența dintre o lovitură de stat și revoluție este dacă ai oameni la universitate sau nu. Asta este diferența majoră între o lovitură de stat și, desigur, o revoluție. A fost revoluție pentru că au fost oameni în stradă. Dacă nu erau oameni în stradă, nu se considera revoluție, ci era lovitură de stat. Sunt multe de discutat și acolo. Am scăpat de ruși, nu? Am scăpat de comunism, ura, am scăpat de ruși, ura, am scăpat de comuniști, e mai bine din nou, ci că răul cel mai mic pe care România l-a ales atunci în 89 au murit foarte mulți oameni pentru ca tu să poți să ai în momentul de față votul, să te duci la vot să votezi ce crezi tu, cum crezi tu, să faci ce vrei tu. Te duci să votezi, ei au murit pentru tine, ca tu să poți să ai acest drept de a vota. A venit democrația și ajungem și la problemele ei imediat. Desigur v-am zis problemele care au venit din partea asta naționalistă. Problemele a fost că au devenit prea naționaliști și au încercat, să zicem așa, să ia frâiele în tuturor și să
naționaliștii să facă crime politice și toate cele, din nou, nu e extraordinar. Au venit comuniștii care au continuat, au făcut crime politice și toate cele. Știm foarte bine perioada comunistă, cât de nasol a fost o parte din ea. Poate nu toată, dar o parte bună a fost foarte, foarte nasol. Întrebați-vă bunicii, întrebați-vă părinții, întrebați-vă, ok, bun. A venit democrația cu domnul Iliescu, desigur, Rațiu versus Iliescu în 1990, atunci, la începutul anului 1990, în care Rațiu a zis foarte, foarte frumos, a zis: eu o să lupt până la ultima mea picătură de sânge, ca tu să nu fii de acord cu mine. Ei bine, revenind, să facem o mică paranteză, acum în România pare că nu mai e așa, pare că acum democrația, și asta e marea ei problemă, în momentul de față, am dus-o la extrem, ca și comunismul s-a dus la extrem, ca și naționalismul a fost dus la extrem, toate au plecat bine, toate au plecat bine. România e importantă, colectivul important în comunism, democrația e importantă, toate au plecat excelent, dar pe urmă problema e că de fapt nouă democrația nu e democrația lui Rațiu. La noi e democrația numai când iese pentru noi. Atunci e democrația. Când nu iese pentru noi democrația, băi, e foarte, foarte nasol, deoarece înseamnă că ceilalți sunt niște idioți, n-au știut ei ce, cum, domnule, bla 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 bla. Deci am ajuns în democrație și vă ziceam, facem o mică paranteză. Vă ce am de șoșoacă și mulți v-ați luat de mine pe chat. M-ați făcut șoșocar, m-ați făcut pro-rus, nu sunt pro-rus, nu sunt șoșocar, v-am și explicat că dacă n-ai opinie ca majorității, în momentul de față ești pro-rus. Asta înseamnă, asta în general, știi, oamenii imediat vin cu asta pro-rus, pro-rus, pro-rus. Asta vă zic ceva, mulți români, bă, sunt mai ruși decât rușii, mă. Eu știați pe asta că sunt mai ruși decât rușii? Când Șoșoacă, vă ziceam de Șoșoacă atunci, da? Șoșoacă, care a destabilizat total, Curtea Constituțională a destabilizat total, toată lumea a zis, nu, că lasă-o pe Șoșoacă, să o dăm la o parte. Bă, dacă sunt 6-7% dintre oameni, și vorbim de exit poll să vedem ce s-a întâmplat, probabil vor să fie surpriză. Dacă Șoșoacă, dacă oamenii vor să voteze pe Șoșoacă, bă, lasă-o, mă, să voteze lumea pe Șoșoacă, ok? Lasă-o, deoarece trăim în democrație. De ce o scoți tu pe Șoșoacă, nu? Pentru că nu-ți convine, domnule. Democrația ne convine numai când vrem noi, în rest nu ne mai convine. Bă, dacă sunt șoșocari care o votează pe Șoșoacă, lasă-i, bă, să voteze, deoarece trăim în democrație. Ce s-a întâmplat? Șoșoacă, ca dominoul ăla, în momentul când Șoșoacă, desigur, a fost scoasă din cursa prezidențială, am avut mișcarea asta foarte, foarte mare naționalistă și mai tare. Când încerci să banești ceva, uite la Bitcoin, încerci să banești ceva, sau la criptomonede în general, ele devin și mai puternice, și mai puternice. Nu așa se face, ok? Nu așa. De asta zic, unii români sunt mai ruși decât rușii, deoarece erau, dă cu Șoșoacă, dă-o pe Șoșoacă, cine votează cu Șoșoacă, cine e, mă, să voteze cu Șoșoacă? Mai ruși decât rușii, bă, mai comuniști decât comuniștii. Lasă, bă, omul să voteze, deoarece suntem în democrație, ok? Bun, a venit. Șoșoacă a ieșit, nu i-a păsat nimănui, decât poate mie, aici când am zis că nu este ok ce s-a întâmplat cu Șoșoacă, deoarece trăim în democrație, domnule, ok? Ce s-a întâmplat? Procentajele lui Șoșoacă, mulți ziceau că se va duce la aur. Nu s-au dus la aur, ci s-au dus la Georgescu. Și acum toată lumea zice, mamă, Georgescu, de unde a venit Georgescu? Păi dominoul, tată, al cui e Georgescu? Păi al nostru, mă, de unde a venit? De acolo, din toate chestiile astea pe care vi le-am explicat până acum. Nu știe lumea de unde a venit Georgescu, mă. Păi dacă se bagă serviciile, dacă se bagă Curtea Constituțională, dacă se bagă X, dacă se bagă Y, desigur că ai rezultatul pe care l-ai, tată. Ăsta e. 2,1 milioane de oameni au votat cu Georgescu. Am ceva cu ei? N-am, asta e alegerea lor. Perfect democratic. Voturile alea au fost perfect democratice, ok? Noi discutăm imediat și despre asta și despre Georgescu. E pro-rus? Nu e pro-rus. E pro-american? Nu e pro-american. Doar ce vedeți foarte, foarte multe chestii care se vehiculează în spațiul ăsta. Este legionar? Nu este legionar. A fost legionar? Nu este legionar. Discutăm imediat, ok? Bun, despre asta. Dar, din nou, 1990, Rațiu versus Iliescu. A câștigat Iliescu. Cică rău cel mai mic? Nu știm, deoarece atunci rău cel mai mic, din punctul meu de vedere, era Rațiu. Care Rațiu avea o idee foarte, foarte bună, numai că el n-a câștigat, pentru că au trebuit să vină băieții, aia după 1990, care au vândut tot. Ci că să fim un stat suveran, domnule, acum, păi cu ce, mă, să fim un stat suveran? Zi-mi tu mie cu ce, că am vândut tot. Ne dau ăia înapoi, ne dau pădurile înapoi, ne dau aurul înapoi, ne dau... Bă, au vândut tot. 1990, 2020, tot au vândut, tot. De la Băsescu,
care desigur Băsescu a fost securist, se poate vedea. Numele lui era Petrov, numărul Băsescu era Petrov. Deci noi, ca popor, am votat un securist, mă. L-am votat pe Băsescu. Cum am ajuns să-l votăm pe Băsescu? Păi până televizor, îți dai seama. Până televizor, până influencer, până manele, prin aia. Bă, îl votăm pe Băsescu, mă, că el ne va scoate țara din groapă. La fel și pe Iliescu. Au venit atunci, au plecat comuniști, au venit niște comuniști mai mici, dacă e să o luăm așa. Iliescu a luat toată televiziunea română cu toți tovarășii lui, cu Petre Roman, cu toți aia. Au luat-o și au zis, bă, votăm Iliescu că ne scoate din bla bla bla, că ne face nu știu ce, că ne face nu știu ce. Bun, și toată lumea a votat cu Iliescu că el este domne Iliescu. Rațiu, neavând televizorul, nu lăsa nimeni să vorbească, cât a avut debate-ul ăla în care n-a putut, românul era atunci, nu știa, de-abia ieșea din comunism. Nu poți să dai vina pe român din nou, deoarece a stat în comunism din 45-50 până 90. Îți dai ce înseamnă 40 de ani de comunism, ai pierdut toate ideile, toată clasa politică, toată inteligența, tot a fost distrus. Nu putem să dăm vina pe părinții noștri, că, bă, că nu, au stat atâta timp pe bunici, au stat atâta timp în comunism, ok? Pentru ca să voteze rațiu atunci, deoarece dacă votau rațiu, probabil România era altfel în momentul de față și poate ne ajungeam aici în momentul ăsta de cotitură între cele două ideologii despre care discutăm media. Pe urmă a venit Constantinescu, care a vrut să facă ceva, n-a făcut mare lucru, desigur, apoi din nou Iliescu, 2000 seamănă foarte mult cu ce se întâmplă în momentul de față, am avut Iliescu versus Vadim care la fel, ci că era un extremist. Acum, din discuțiile și din ce zicea el, avea niște idei de-astea ciudate, dar din nou a fost între Vadim și Iliescu, ci că România au ales în 2000 răul cel mai mic. PSD-ul a rămas, că asta vreau să vă zic. Cum am ajuns aici? Păi am avut Partidul Social Democrat, numai democrat n-a fost. Numai democrat n-a fost. Numai la coaste ne-a dat. Numai la coaste. Cetățeanul numai la coaste. Ok, bun. Deci au venit la 2004. PDL, PNL. Vin liberalii, domnule, la putere. Hai Băsescu la putere. A venit Băsescu la putere. Ce a făcut Băsescu cu flota? Nu știu, să ne întrebăm. Pe domnul Petrov. Nu mai putem să zicem Băsescu, dar acum încolo îi zicem Petrov. Ok, bun. Avem Băsescu la putere, Băsescu face, drege, rupe treaba. N-a făcut absolut nimic, cu toate că avea cea mai mare șansă din istorie, și am mai explicat, din istoria contemporană a României să chiar facă ceva real pentru țara asta. N-a făcut, ok? Că am intrat în UE, calea, astea ne-au băgat ăștia cu forța, că ne-au băgat, bă, stăți aici lângă ruși, vă băgăm, că na, bun, idee bună, nu? Că dacă nu eram în NATO, poate vorbeam rusă în momentul de față, ok, bun. Și am vorbit despre ruși mai devreme. De ce nu? România a fost întotdeauna ping-pong între marile puteri și va rămâne ping-pong între marile puteri, deoarece noi am pierdut multe, v-am zis. Cel mai mare dușman al românului este românul, tată. Ala e, dacă ați răspuns corect, ați răspuns corect. Și n-aș mai vrea să văd asta, desigur. De asta, prea puțini oameni în momentul de față vin, hai să avem și noi unire, chiar dacă tu, să zicem, unire la nivel să zicem, macro. Să dăm la o parte chestiile astea minore. Bă, la macro, acolo românul nu vede mai departe, ca calul vede în față. Știi? Vede, am în față. Eu, ăla. Ce au făcut politicienii? Păi au dezbinat și au cucerit. Și continuă să dezbine și să cucerească în continuare. Ok? Bun. De asta, încercați să nu mai fiți într-o ideologie atât de puternic și în cealaltă atât de puternic. Bă, încercați să vedeți cealaltă parte a situației. Și imediat vă dau un exemplu destul de clar. Voi v-ați întrebat vreodată, ăștia care sunteți, să zicem așa, și votați cu USR, cu liberalii, bă, v-ați întrebat vreodată de ce diaspora? V-ați întrebat asta vreodată? De ce diaspora votează cu AUR, cu șoșoacă și cu naționalismul? De ce? V-ați întrebat vreodată? Ați stat să contemplați un pic, ok? Eu făcând parte din diaspora, ok? În momentul de față făcând parte din diaspora. Acum, nu toată diaspora votează. Eu zic așa, la general, dacă iei per date, diaspora votează cu șoșoacă și cu AUR. Acum, v-ați întrebat vreodată de ce? Bă, de ce ăștia votează cu șoșoacă și cu AUR? Trăiesc
în Germania, trăiesc în Olanda, trăiesc în Belgia, trăiesc acolo. Bă, v-ați întrebat vreodată? Nu. Am zis, ăia din diaspora votează cu ăia, votează să-i strângem de gât, să-i omorâm, să nu mai vină, să nu mai voteze. Bă, da, v-ați întrebat vreodată de ce s-a ajuns, mă, să voteze diaspora cu ăia? V-ați pus în locul lor, ok? Sau ăia din diaspora? Bă, v-ați pus vreodată, mă, în locul ăla din România, care ăia de fapt trăiesc în România, ok? V-ați pus în locul lor? Vedeți cum trăiesc ei acolo? Ce se întâmplă acolo? Care sunt salariile acolo? Care e nivelul de trai acolo? V-a spus? Astăzi nu v-a spus. E hai cu naționalismul, hai cu progresismul, hai cu naționalismul și cine face bani până la urmă? A? Cine face bani? Cine câștigă până la urmă? Toată cu ăla. Am înțeles, dar v-a spus vreodată? În papucii semenului tău, te-ai pus vreodată să vezi, bă, dar de ce gândește ăsta așa, mă? Cum a ajuns, mă, să fie naționalist? Cum a ajuns, mă, să fie globalist? Cum s-a ajuns aici să avem aceste două ciocniri în această ideologie? Nu știu, vă las să vă gândiți un pic și apoi vă dau răspuns, ok? Bun, vorbim și despre cripto imediat. De-abia 40 de minute, aveți puțină răbdare, suntem în easy mode în momentul de față în cripto. Easy mode, easy mode, partea grea, am fost aici, am vorbit despre ea, după cum vedeți am și barbă. Am barbă pentru că a fost o săptămână dificilă din multe puncte de vedere, printre cele mai dificile săptămâni, să zicem, la nivelul ăsta psihologic pentru țară, pe care eu le-am văzut vreodată, ok? Și sunt trist de multe ori să văd că omul împotriva omului sau român împotriva român. Bă, sunt foarte trist, sincer să vă zic, adică eu personal sunt foarte trist. Eu sunt foarte, când văd asta, când văd că divizarea merge, când toate, bă, eu sunt foarte trist ca persoană, ok? Ajungem și la alte subiecte imediat. Bun, eu nu înțeleg cum Occidentul a votat anti-Occident. Ne explică și mie cineva. Imediat îți explic eu. Imediat. Deci dacă diaspora de ce a votat național, imediat îți explic. Ca să înțelegi de ce. Am vorbit cu foarte mulți pe aici. Am vorbit cu foarte mulți. Mulți au votat exact ce credeți voi că au votat. Ok? Exact ce credeți voi că au votat și cred că ne uităm imediat să vedem care sunt exit poll-urile. Imediat ne uităm la exit poll. Nu m-am uitat la el, dar probabil AUR o să aibă destul de mult, PSD o să aibă destul de mult. Și vedem după. Ok? Bun, deci a venit Băsescu, da? Băsescu n-a făcut nimic. A promis, n-a făcut, da? A venit Iliescu, a promis, n-a făcut. A venit din nou Iliescu, a promis, n-a făcut. Constantinescu a promis, n-a făcut. Iohannis. Klaus Werner Iohannis. Ok? Iohannis. Acum trebuie să înțelegeți ceva. PSD-ul, PNL-ul. S-a unit PSD-ul cu PNL-ul. Bă, voi vă imaginați asta? S-a unit PSD-ul cu PNL-ul. Vă las un pic să vă gândiți doar. Să vă gândiți. Vă las doar, nu știu dacă v-ați gândit vreodată ce a însemnat asta. Vă las așa un pic să contemplați ce înseamnă unirea PSD-ului cu PNL-ul. Ca asta, PSD, PNL, alianță. Când am auzit eram morți. Cum mă? PSD cu PNL? Cum adică? PSD-ul care a stat la guvernare, acum a venit și a luat și PNL-ul cu ei. Acum PNL-ul e PSD sau PSD e PNL. Păi cum? A venit Iohannis la putere. Iohannis care l-am văzut de 3 ori în 10 ani. Acum și-a cerut scuze în fața poporului român. Îmi cer scuze, popor român, votați cu răul cel mai mic. Asta a zis Iohannis. A venit și el după 10 în care n-a făcut absolut nimic. A stat și a mers pe banii noștri la Bruxelles, la vacanțe, la schi, la nu știu ce. Bă, a venit și acum deodată îmi pare rău poporul român. 10 ani de zile în care românul din nou a sperat la mai bine. Speranța de mai bine. Ca în trecut. S-a făcut unirea, s-a făcut nu știu ce. Bă, da, știți care e principala chestie după care omul votează? Nivelul de trai, tată. Cum e în stomac? De asta și în SUA a câștigat Trump. Nivelul de trai. Întreabă românul, bă, trăiești mai bine ca cu 5 ani? Și o să-ți răspundă nu sau da, dar munciți de 15 ori mai mult și mă ia naiba. Până, că aici mergem de ce? Românii votează cu au. Până Germania, până Belgia, prin Olanda, prin Franța, prin nu știu ce. Pleacă de acasă omul. Okay? Deci omul cu familia lui nu mai poate să întrețină România. Nu poate, cum a zis Ciolacu. E ușor să pleci, românii sunt necalificați de asta, ca să pleci e ușor, a zis Ciolacu, care Ciolacu nu mai creier n-are, cum să zice așa ceva. Eu vă zic firul evenimentelor ca să înțelegeți cum am ajuns aici în momentul de față, ok? A ta promisiuni, de la partidele politice a ta promisiuni. PSD-ul se pupă cu PNL-ul, okay? Ceea ce e incredibil. Werner Iohannis n-a făcut nimic. Iliescu a vândut țara, Băsescu a vândut țara, ăla a vândut țara, toți au vândut țara. Uite-ne în 2024.
Cine n-a fost la putere până acum? Păi vă las pe voi să ghiciți cine n-a fost la putere până acum. Păi n-au fost naționaliștii la putere până acum. Până acum au fost progresiștii. Până acum au fost social-democrații. A fost PNL-ul, Partidul Național Liberal. Ăștia au fost la putere. Ăștia care, timp de 20 de ani, au făcut absolut nimic. Și atunci o să înțelegi, păi am mai văzut filmul ăsta, ăia cu ăia se dă mâna cu ăia dă mâna cu ăia dă mâna cu ăia, ce-a rămas? Păi ăștia n-au mai fost la putere din 1920. N-ar fi cazul să vină și ei la putere. Da, domne, hai cu naționalismul, că uite ce n-au mâncat ăștia, uite ce n-au făcut, uite ce n-au făcut. Până acum, revenind la diaspora, de ce diaspora votează cu șoșoacă și de ce diaspora votează cu aur. Bun. Ia o familie din România, ok? Ia o familie din România. Mulți care stau în România zic, bă, ăștia pleacă la mai bine. Mulți zic, bă, ăștia pleacă la mai bine. Pleacă în Occident la mai bine. Bă, dar e rău. E rău că nu-ți mai vezi familia, e rău că nu-ți mai vezi copilul, e rău că nu-ți mai vezi mama, e rău, ok? E rău că stai 12-14 ore să lucrezi la plantat de eu știu ce, la covrigi de vândut sau la eu știu altceva, ok? Pe plantație, pe câmpie, 12 ore, 14 ore, în ploaie, în nămol, nu vorbești limba, vin ăia să iau de tine. Ok? E ușor? Nu. De ce a plecat românul din România? Că n-a mai putut să-și întrețină familia. Poate n-a avut skill-ule. Bă, România nu i-a dat nimic la nivel de salariu minim. Nu putea să trăiască România. Și a plecat să-și facă un trai mai bun. Dar ajungând aici, credeți că a fost bine? Pătir, de exemplu. Sau în altă. Bă, credeți că e bine, mă? Voi credeți că românii pleacă la mai bine? Iau mai mulți bani. Asta da, iau mai mulți bani. Bă, dar până ce trece românul în străinătate? V-ați gândit voi ăștia din România vreodată? Nu știu dacă v-ați gândit, dar bă, dar e dur. E dur. E foarte, foarte dur să nu-ți mai vezi copilul, mama, familia, toate astea. Și formă când vii în România să vezi haosul care e, ok? De asta zic, bă, ăștia n-au făcut nimic. Vreau să mă întorc acasă, că românul este naționalist. Pe unde am mers la euro acum, toată lumea. Bă, naționaliști, mulți veniți din diaspora. Ziceau, vrem să ne întoarcem acasă, vrem la copii, vrem la familie, vrem înapoi. Vrem înapoi, dar nu putem, pentru că acasă murim de foame, ok? Pe acasă murim de foame. Asta nu înțelege cealaltă parte. Cealaltă parte nu înțelege asta. Crede că dacă românul pleacă nu mai are nevoie să... Și de ce să voteze ăștia din diaspora, mă? De ce să voteze ăștia din diaspora când ei au plecat din țară? Păi vă zic de ce. Uite, de asta trebuie să voteze. Pentru că ei trec printr-o perioadă în extern pe care voi poate nu v-ați imaginat, doar ce nu știți să vă imaginați. Nu știți cum e să pleci din țară. Nu știți cum e să stai să te plătească pe tine român mai puțin decât germanul, sau mai puțin decât olandez, sau mai puțin decât oricine altceva. Bă, am vorbit cu oameni aici, de când a fost în Olandă, sau peste tot, bă, vorbesc cu oameni, toți au aceeași plac. Toți au aceeași plac. Și nevăzând că se întâmplă, cum am mai zis, treaba asta, au găsit într-un fel un ajutor sufletesc în naționalism. Similar ca în trecut. Este bine? Din punctul meu de vedere, nu este un pas înainte. Dar, ei ce zic? Votăm este un hate vote la adresa ăstora care n-au făcut nimic. Numai că n-au făcut. I-au și luat la mișto gen Ciolacu. Ce să cauți mai aici? N-ai. Adică nu știu dacă și la Sona și Ciolacu i-a luat la mișto. Ce să facă? N-au ei în România ce să facă de asta. Și eu cred că la Sconi a zis că e ușor să-ți iei pașaportul și să pleci. Auzi tu vrei să fii președinte, ok? Și zici, bă, e ușor să-ți iei pașaportul să pleci. E ușor? E ușor? Am muncit, doamnă, la Sconi vreodată în străinătate să vad, în construcții, în adunat de morcov, de castraveți, de toate astea. Cred că, bă, nu înțeleg durerea omului, ok? Nu înțeleg durerea omului. Ăștia sunt cei din diaspora, ok? Cei din diaspora. De asta s-a ajuns să voteze, să aibă aur 19%, nu știu, mă uit acum imediat. Ne uităm aici, să aibă aur 19% și mișcarea asta naționalistă să vină. De ce? Hate împotriva ălora, n-au făcut nimic. PNL am tot votat, PSD am tot votat, ăia am tot votat,
Păi ce n-am păi uite, mai să le dăm și ăstora, așa să gândesc ei. Așa gândesc ei. Hai să le dăm și ăstora o șansă, domne. Hai să le dăm și ăstora o șansă. Deoarece ăștia propun casă la 35.000. E doable? Din punctul meu de vedere nu. Dar omul care e strâmtorat, v-am zis, prima chestie de vot e dacă omul trăiește mai bine sau poate să trăiască mai bine în viitor. Nu trăiește mai bine acum. Nu trăiește mai bine ca cu 4 ani. E simplu, de asta Trump a câștigat în SUA. E destul de clar și destul de simplu. Dacă cineva vine și promite și e destul de convingător, omul votează cu ăla deoarece vrea o schimbare. Okay? E simplu. Cred că a înțeles toată lumea. Acum, cei din România, care și cei din România devin spre zona asta naționalistă, fix din aceeași perspectivă pe care v-am explicat-o imediat. Noi uităm pe ea. Noi care lucrăm, să zicem, sau cei care lucrează la joburi mai importante, în corporații, nu știu unde, cu salarii mai mari, bă, ei nu văd adevărata neapărat România, cu toate că și cei de acolo n-au o viață prea extraordinară din corporații. Bă, da, nu vezi adevărata România lucrând pe un salariu, nu știu, de 6.000, 5.000, 7.000. Vezi adevărata România în momentul când lucrezi pe un salariu de 2.000, 2.500, 3.000, poate la Mega Image, ok? În zona respectivă. Acolo vezi România, de fapt. De asta e și această discrepanță majoră, că oamenii nu se înțeleg. Nu se pun în papucii celuilalt. Bă, dar de ce ăsta votează așa? Și zice, bă, tu ești un prost că votezi așa. Și ăla zice, nu, bă, tu ești un prost că votezi așa. Înțelegi? Pentru că nu și înțeleg realitățile, ok? Nu și înțeleg realitățile unul la altul. Și nu se pun. Noi românul să trăiesc eu bine. Lasă-l pe ăla. Okay? Și nu înțelege discrepanța asta în societate. Ok. Acum, ce nu înțeleg românii din diaspora și îi salut. Și pe românii din România și cei din diaspora. Ok? Vă respect enorm. Pe fiecare. Vă știu greutățile la fiecare în parte. Știu care e greutatea pentru fiecare. Știu că nu e ușor nici în România, dar nici în străinătate. Cei din România cred că pentru aia din străinătate e mai ușor, iar cei din străinătate cred că pentru aia din România e mai ok, doar ce stă acasă cu familia, desigur. Da, deci ce nu înțeleg cei din străinătate este una asta, că nici în România nu este chiar atât de bine pe cât, nu știu, că cei care sunt în România, să zicem așa, trăiesc poate cu familia, nu e chiar așa nici acolo. Nici asta nu înțeleg ei, cei care sunt în străinătate. Și nu mai înțeleg una, ei nu trăiesc în România, ei votează și stau în afara țării. Ăia care sunt în România trăiesc în România, acolo. Asta e, trebuie să pună într-un fel și, bă, dacă votez eu, ce se întâmplă mai departe cu țara, ok? Ce se întâmplă? Nu-și pun întrebările astea, ok? Asta e. Și această divizare, desigur, ajută într-un fel politicul. Îl ajută, chiar dacă voi nu credeți, îl ajută în final. În final, fiecare își dă mâna cu fiecare sau pleacă unul, vine altul, cum v-am mai explicat până acum. Au plecat naționaliștii legionarii, au venit comuniști. A fost mai bine? Nu știu, răspundeți voi. Au plecat comuniștii, mai departe au venit democrații, domnule. Democrații au venit. Mai bine? Nu știm, poate da, poate nu. Răspundeți pe chat, cum vedeți voi situația. Dar v-am pus aceste două ideologii, de ce am ajuns la ele, ok? Cea globalistă, progresistă și cea naționalistă, ok? Suveranistă. Ambele pe hârtie sunt bune. Apoi omul le duce la extrem. Okay? Ambele pe hârtie sunt bune. Ambele. România să fie puternică. Toată lumea vrea România să fie puternică. Poate România să fie puternică? Aici este o întrebare. România să fie democrată. Dar da, democrată până când? Până când deranjezi pe cineva, atunci România nu mai este democrată, corect? De asta am și zis, unii români sunt mai ruși decât ruși, okay? Și nu văd, asta e că nu văd mai departe de când aud de Rusia, toate astea. Bun, acum a venit Călin Georgescu. Respect voturile lui Călin Georgescu, asta una, a luat 2,1 milioane de voturi. Cum le-a luat? Le-a luat. Dacă era Lasconi, era Lasconi. Dacă era altcineva, le-a altcineva. Bă, le-a luat. A ajuns acolo, le-a luat. Acum, este el pro-rus sau nu este pro-rus? Și am făcut și un video special, o să iasă mâine, cred că mâine seară, despre ambii candidați. Din punctul meu de vedere, ok, și acum o să supere mulți de pe chat, nu este pro-rus. Ok? Sau nu cred, adică e o posibilitate să fie în final, să fie un mega pro-rus, să vină cu Vladimir Putin să danseze hora. Ok? Bun. Nu este pro-rus, pentru că a confirmat și domnul securist Băsescu Traian, Petrov, a zis că, bă, nu este din punctul lui de vedere și n-a avut niciun fel de
de fonduri, n-a avut fonduri din partea Rusiei și vă zic imediat de unde cred că a avut fondurile și da, a avut fonduri, okay? Că el zice că n-a avut fonduri, asta e partea a doua, părerea mea că a avut și vă zic imediat de unde Serbia. M-am înecat un pic din Serbia, apoi bun, deci din punctul meu de vedere sunt șanse mici să fie pro-rus, okay, la modul ăla. Acum că el zice de bine de Vladimir Putin, zice la fel ca Trump. Trump a zis același lucru de Vladimir Putin, că el se pozează ca Vladimir Putin. Asta e o discuție, ok? Dar eu nu cred că este pro-rus. Este pro-legionar, o întrebare. Din punctul meu de vedere, șanse foarte mari. Pentru că a zis de bine de Codreanu, pe care vă invit și imediat o să vă arăt despre mișcarea legionară, să citiți, să vă educați. Ok? Și despre Antonescu, care a zis că sunt lideri, eroi și toate cele. Deci, posibil să fie pro-legionar. Acum, nu știu dacă e pro-rus, pro-legionar sau nu, poate să se dea cu valul. Georgescu poate să dea cu valul. Acum că îmi place mie, sunt pro-legionar, acum dacă e alunecos, asta e clar. Este alunecos, este și inteligent, dar este alunecos. Asta cred că ați și văzut voi, fiecare în parte. Okay? Bun. Deci nu cred că este pro-rus. Acum rămâne de văzut. Poate istoria îmi va dovedi că de fapt este pro-rus. Se poate și asta. Okay? Se poate și asta. Este pro-legionar? Pare că este pro-legionar. Pentru că a zis ce a zis. Și vă puteți uita. Acum, la nivel intelectual, acolo e o discuție. Deoarece a zis și lucruri interesante și lucruri de doare mintea. Și nici, nu știu, în ce realitate ar putea fi adevărate. Nu știu, de exemplu de Blaga, a zis că a fost interzis. Când Blaga a ieșit pe bacnotă, e și în programa școlară sau că nu s-a mai ajuns pe lună. Posibil să nu știu, n-am fost acolo ca să merg pe lună. Dar asta este Georgescu, ok? Asta este Georgescu în mare parte. A ajuns cum a ajuns, din punctul meu de vedere a ajuns pentru că PSD-ul a încercat o manevră. Asta a fost. PSD-ul a încercat o manevră. A zis, o scoatem pe Șoșoacă din joc. Curtea Constituțională are vreo 4-5 judecători plus de PSD. Asta ca să știți. Azi, o scoatem pe Șoșoacă din cursă, nu o să zică nimeni nimic, că toată lumea o roște pe Șoșoacă. Și apoi noi dăm niște voturi la Georgescu. De fapt, ei au vrut să dea niște voturi la Simion, nu la Georgescu. Asta au vrut PSD-știi. Am văzut eu, ok? Și din voturile astea date către AUR, că aveau anumite informații că ăsta Simion nu o să treacă pragul și nu o să intre pe 2, ei au vrut o finală între Simion și Ciolacu. Hai că să o luăm de la început, oricum noi mai vorbeam despre asta. Având în vedere că au pe Șoșoacă, n-au știut ce au făcut. A venit Georgescu de nicăieri. Și nu că a venit, el avea undeva la 15%, 14-15% Georgescu, tot avea. Cum a creat pe rețele sociale, pe toate alea, discutăm și despre asta imediat, ok? Nu sunt momentan probe că el ar fi făcut ceva negativ. În momentul când o să facă ceva negativ, o să vin și o să zic, ceva negativ. Vorbim și despre Lasconi imediat, ok? Deci, asta este Georgescu. PSD-ul l-a băgat aici, asta ca să înțelegi, doar ce PSD-ul a încercat să joace un joc pe care nici PSD-ul nu l-a înțeles, numai că a jucat jocul ăsta și a pierdut. Acum, Georgescu, este omul rușilor sau este omul al cuiva? Pentru mine personal, el nu este omul rușilor, ci este omul serviciilor. Este omul serviciilor. De unde oare? De aici. Okay, de aici. Ia istoria lui, vezi lângă Muguri Sărescu, vezi unde a fost la clubul de la Roma, vezi toate alea și o să înțelegi de fapt că serviciile probabil nu sunt rusești, ci probabil serviciile sunt românești pe o filiară din Serbia. Ok, bun. Ca să o dăm așa. Bun. Acum, am zis, pro-rus nu mi se pare. Legionar, parcă pentru că a zis ce a zis de Antonescu și de toți ei. Acum, la nivel de a crede în știință, nu, el se apropie foarte mult de ce crede ea din SUA. Ok? De ce crede Trump, de ce crede Kennedy, ci că se preconizează că ar veni Kennedy, știi? Adică o să le dea, dacă vine Kennedy în România, al cui agent mai e Georgescu? În ce parte e Georgescu dacă vine Kennedy în România? Nu știm, ci că se preconizează. Poate vine, poate nu, pe 5, ci că e confirmare undeva la 80% parcă. La realitate au spus că vine ăsta în România. Acum până nu-l văd în România nu pot să zic că vine. Vedem atunci pe 5 dacă e doar propagandă pro-Georgescu sau dacă e ceva adevărat. Ok, bun. Deci asta e una. Asta este un candidat, domnule. Când vine să-mi dau 3 palme între cei doi. Deci între cei doi, între Georgescu și Lasconi, vine să dau mie 3 palme. 3, 4, 5 palme câte văd eu. Deci ăsta este candidat. Cu bune, cu rele, l-am exemplificat mai devreme. Ok, bun. Al doilea candidat este, desigur, doamna Lasconi, care, doamna Lasconi,
E cu valul și când mă refer cu valul, e cu valul progresist din Europa, în care suntem ajuns cu valul ăsta, că lumea nu mai suport. Cu valul woke, cu valul LGBTQ, eu n-am nicio problemă cu ei, nu am niciodată, ok? Faza e că e ok, adică nu am nicio problemă, numai că, din nou, extremismul. Aia e, extremismul, ajungi la extremism și în partea asta hai cu drepturile, ok? Hai cu drepturile, extremismul ăla. N-are nimeni nicio problemă cu nicio problemă, hai să facem niște probleme, așa, ca să dea bine pe dezbinare, ok? Bă, n-am probleme cu nimeni, cât ești persoană pe planeta asta, deranjezi pe nimeni, n-am niciun fel de problemă cu tine, ok? Poți să fii și copac, poți să te identifici cu ce vrei tu, și că asta e problema majoră, vezi? Am ajuns de a avea, nu știu, LGBT și tot adaugi la el până o să adaugi până la copac. Adică mă identific cu copac, acum te identifici cu ce vrei tu. Și cred că Georgescu ar fi de acord, doar cele pe spiritualitate. Cum ar fi să vină unul din LGBTQ la Georgescu, imaginați-vă, și zice: domnule Georgescu, spiritul meu de dac din străfundurile Munteniei îmi spune că eu trebuie să mă identific cu natura, cu pomul, cu ramul, cu brânza și vreau să mă identific cu asta. Crezi că să zică Georgescu, nu? Să zică, da, așa este, identifică-te cu un dac puternic într-un pom, ce vrei tu, știi? Adică e de, cum zicea Mircea, e de noaptea minții din minte, adică e de noaptea minții. Ok, bun. Și avem pe Lasconi care e super în zona aia. Bă, nouă ne trebuie unul fix la mijloc și imediat vă zic echilibru. Cum văd eu echilibru? Okay? Cum văd eu echilibru în toată povestea asta? Deoarece oamenii sunt la extreme, nouă ne place echilibru, ca și în investiții. Oamenii sunt la extreme, să cumpăr tot acum, să vând tot acum. Noi suntem în echilibru, tată. DCA in, DCA out. Zone, targeturi și toate cele. Ok, bun. Deci, o ai pe Lasconi care e mult în cealaltă sferă, adică e la distanță. Au și câteva chestii în comun. Asta cu familia tradițională. Dacă vă vine să credeți sau nu, Lasconi este pro-familia tradițională, la fel ca Georgescu. Pentru că Lasconi a votat un mare da pentru familia tradițională. Acum, sigur, a fost acum câțiva ani de zile, poate dânsa s-a mai răzgândit. Okay. Cum s-a răzgândit acum Georgescu, care a zis în trecut: eu nu aș mai vrea să stau în NATO. Georgia, nu aș mai vrea să stau în NATO. Dar unde vrea să stai, Mr. Georgescu? Crezi că faci tu ce vrei și imediat ajungem și la președinte. Că mulți s-au speriat, domne, că se întâmplă, că drege, că face, că nu știu ce. Deci Mr. Georgescu a zis: NATO numai dacă ne dă ceva și nouă, dacă nu, adio, sau nu știu, poate, da, poate. Acum s-a răzgândit, de asta zic că e alunecos, este alunecos. S-a răzgândit, la fel ca doamna Lasconi, care s-a răzgândit cu: ați votat da pentru... Doamna Lasconi, ce ați votat la femeie și bărbat? Păi am votat cu da, familia tradițională este cu femeie și bărbat. Între timp acum e cu LGBTQ. Cum facem, domnișoară Lasconi? Adică care e domnișoară? Doamna Lasconi. Plus că fisa este bi. Fisa este bi. Deci și asta, fisa este bi, care fisa n-a mai vorbit cu ea după ce a votat da. Ok? Dar da, deci acum și ăsta s-a răzgândit. Ești pro-NATO, cine am zis eu? George, am zis eu că sunt împotriva NATO și a Uniunii Europene? Nu, domnule. Păi îți dai seama că el se dă cu cine vede pe trend și Georgescu. Adică cu cine vede pe trend, da. Ăsta e, cu asta ne dăm. Acum nu mai e bine să zicem contra NATO, nu mai e bine să zicem contra NATO, să zicem pro-NATO de acum încolo. Ok, la fel ca și Lasconi. Nu mai bine să zicem cu familia tradițională, acum cu LGBTQ în față, ok? Deci, oricum ai dau, îți dai două palme și te duci la culcare. Oricum ai dau. Ok, bun. Acum, care este votul inteligent? Și mulți poate, nu știu, noi aici, în comunitatea asta, presupun că suntem inteligenți. Ce vă ziceam de SUA? E rău acum în SUA sau nu? Bă, din punctul meu de vedere, da, e rău. Mișcarea vine din SUA. Toată mișcarea asta națională se continuă. Vine din Europa, SUA, acum Trump este naționalist, poți să zici suveranist, că e America First, adică mișcarea lui vine de acolo, ok, din zona aia. Și am zis, mie nu mi-a plăcut nici de Trump, mie nu mi-a plăcut nici de Kamala, mie nu-mi place nici de Georgescu, mie nu-mi place nici de doamna asta. Și discutăm imediat despre ea, despre Lasconi. Nu mă identific, nu m-aș putea identifica și v-am exemplificat mai devreme de ce. Acum, votul inteligent. Care este votul inteligent pe care americanii n-au știut să-l fac? Poate îl facem noi, asta zic. Poate îl facem noi, votul inteligent. Votul inteligent este următorul. Ce ne trebuie? Echilibru. Cum ajungi la echilibru? Păi,
trebuie să ai Parlamentul, și imediat ajungem să vedem ce s-a votat, Parlamentul să fie într-o zonă de progresism, într-o zonă de globalism și președintele să fie în cealaltă zonă. Mamă, ce a zis Daniel Niță? Wow! Ce asta acum breaking news pe toată canalul. Ce a zis Daniel Niță? Da, așa trebuie să fie. Sau invers. Președintele să fie în sfera aia de progresism, de globalism. Și Parlamentul să fie unde? În sfera aia de... ce am zis? Da. Deci în sfera cealaltă de naționalism, ok? Deci trebuie să ai echilibru. Acum hai să vedem ce s-a votat aici, ca să știm ce înseamnă echilibru. Okay? Hai să vedem. Deci, nouă ne trebuie echilibru, ok? Înțelegi? Dacă unul are toată puterea, ce s-a întâmplat? Uite la PSD. PSD-ul a avut toată puterea. S-a întâmplat bine pentru România? S-a întâmplat, nu? Și acum o să zici, Iohannis n-a fost PSD-ist. N-a fost. În primii 2 ani. Pe urmă, a fost PSD-ist. Uită-te că a fost guvern PSD. Adică uită-te, sau în primul mandat. Am avut numai PSD până acum. PSD a guvernat cu PNL, care e tot PSD. Înțelegi? Deci trebuie să ai echilibru între președinte și parlament. Și între parlament și președinte. Ok, bun, hai să vedem. Hai să vedem. Exit poll parlamentare. Asta este votul inteligent, dacă vă place sau nu. Ăla este votul inteligent, domnilor. Bun. Hai să vedem. Exit poll. Pe ce mergem? Pe Realitate, Antena 3. Ce vă place vouă? Păi ce vreți să ne uităm? Și imediat mergem și la cripto, că avem de discutat multe. Bun, hai să vedem. PSD, nici nu am uitat, dar vă zic pe acum, cred că PSD e pe 1, pe 2 este aur, probabil surprize o să fie la pot, o să fie la ceilalți, la, cum le zice aia noi, de îi plăcea lui Fire, am uitat, cum le zice, dar probabil surprizele vor veni de acolo. Surprizele neplăcute de la Partidul Național Liberal, care își merită soarta. Bun. Unde avem? Bă, pe Antena 3 aici, oribilitate, nici nu văd. Trebuia să-mi arate așa mare. Rezultate parțiale, ia. Să vedem aici ce s-a întâmplat. Uite aici. Sens, mă, da. Sens și pot. Da, uite că am avut dreptate. Am avut dreptate în ce am zis. Bun. Am așa. USR-ul 48, ce e? Cineva a fost numărată 3,5% din voturi. Nu e asta. Ok, mă, unde e? Am început USR. Unde e, mă, Antena 3? Camera Deputaților, ok. Deci avem așa. Ce ne zic ăștia aici? Senat, USR-ul a luat 43,57%, PNL-ul 12%, AUR 10%, SOS 6%. Ok, bun. Camera Deputaților, USR din nou, AUR 11%, PSD 7,7%. De astea sunt? Ia, asta e să mă uit eu pe altceva, că ăștia mă enervează rău. Bun. Realitatea, poate ăștia sunt mai reali. Bun. Se numără, ok, am înțeles. Alegeri parlamentare 2024, prezență istorică la urne, peste 9,4 milioane de voturi înainte de închidere. Bun, asta odată. Nici, nu mai e nici realitatea ce a fost. Exit poll parlamentare, gata, am găsit-o. Bun, avem așa, PSD câștigă alegerile, partidele suveraniste, SOT și POT peste pragul de 5%. Ok. Ce mai vedem aici? Vedem numai reclame. Bun. Exit poll 2024. Așa, gata, asta e. Așa, mă. Așa. PSD 26%, Antena 3 vars. Bun. PSD 26%, AUR 19%. Da, PSD probabil la AUR va mai crește, zic eu, până mâine. Cred că vor trece de 20%. PSD-ul probabil va mai scădea până mâine, undeva sub 25%. USR-ul normal în sfera asta. PNL-ul a luat destul de mult. Adică nu mai știam PNL-ul să ia atât de mult. PNL-ul a luat destul de mult aici. Hai să vedem ce se conturează în momentul de față. SOS a luat 5,5, POT a luat 5,5. Deci astea sunt două partide naționaliste, nu? SOS și POT care au luat 10. Cu AUR aici care a luat undeva la 19,2, 30% aici. 30% aici. Acum, mamă, ce interesant e. Avem și Sens undeva la 3,3 aici care a luat. Deci avem Sens care de fapt este USR din punctul meu de vedere undeva la 18% aici, iar PNL-ul, da, pare că s-ar concretiza din nou un PSD-PNL. Este?
Este sau nu este? Sau cu USR? Aur nu știu dacă vor trece baremul. Din ce văd. Adică pare aici că nu vor trece neapărat. E foarte apropiat. E foarte, foarte apropiat. Foarte, foarte apropiat. Exit poll-ul momentan. Acum vedem. La Senat avem PSD, AUR, ok, am înțeles, aici, bun. Deci astea sunt aici. Ce se conturează? Momentan se joacă foarte, foarte puternic, deoarece PSD-ul, poți să vezi de ce PSD-ul a luat 26% și Ciolacu n-a luat? Păi vă zic eu, ce v-am zis, PSD-ul a mutat. PSD-ul a vrut să fie jucător și nu l-au văzut pe Georgescu, mă. Atât de proști au fost. Deci au vrut să mute, au mutat din voturile lor la AUR. Asta au făcut, la AUR, la prezidențiale. Și acum uite, au luat PSD, 26, băi de ce? Și-au activat electoratul ăla, care știm foarte bine că votează cu PSD-ul, știm foarte bine cine votează cu PSD-ul. Și l-au activat pe ăla. Acum, la ce ne vedem aici? Păi PSD-ul, care o să fie 100%, face cu AUR, nu cred. Face cu USR-PNL cel mai probabil aici. Sau da, USR-PNL. AUR cred că n-are suficient. Deci naționaliștii n-au suficient. Acum, care e echilibru? Păi să-mi ziceți voi care este echilibru. Ok? Dacă avem din nou PSD, PNL, USR, nu? AUR nu face, SOS nu face, POD nu face, îmi ziceți voi. Care e echilibru, ok? Bun. Deci cam asta momentan aici. Pare că naționaliștii nu or să aibă majoritate în Parlament pentru a desemna prim-ministru, cel puțin asta văd. Putem să ziceți că nu este așa. Jesus Coin zice aici cineva pe chat, bătrânii care tot mint că le mărește pensia. Bun, sper că v-a plăcut până acum. Poate ați auzit ceva diferit aici față de ce vedeți propagandele din ambele părți, doar acest propagande din ambele părți. Acum mulți zic că Georgescu a crescut foarte, foarte mult pe TikTok cu boți. Au fost boți. Clar, adică vi-am arătat și eu pe Twitter, chiar și în alte părți. Dar nu numai el a avut. A avut și la Sconia, a avut și Ciolacu. Câți boți a avut Ciolacu? Vai de cap, mă. E faptul că ăla a prins cel mai mult și v-am zis de ce a prins cel mai mult. Adică una e să dai mai departe în algoritm. Una e ca omul să rezoneze cu ce zici tu acolo. Cel mai bine să vindea pe TikTok când Ciolacu era cu înghețata, la fel ca Biden, ok, că era, ce merge mă la americani? Biden mâncând înghețat. Ia să vedem Ciolacu că mănâncă un mec puișor. Cum merge? Extraordinar. A rupt. Și la Sconi la fel, același lucru. 2020, 2016. Cum a câștigat Iohannis? Mai știți? Mai știți sau nu mai știți? Bă, propaganda din ambele părți. Să vă intre bine de tot în cap. Bine de tot în cap. De asta, momentul când ești prea mult într-o zonă, trebuie să spui întrebări. Nu știu, poate ești prea mult în Georgescu. Poate ești prea mult în Lasconi. Trebuie să spui întrebări mari. Cum ai ajuns acolo? Cum ai ajuns acolo? Doar ce cineva a manipulat undeva. Iohannis. Cum a câștigat? Păi Facebook-ul, tată. I-a pus ceva întrebări lui Iohannis? Sau lui ăla cum a câștigat pe Facebook? Dacă intrați pe Facebook în 2016-2020, ce vedeați? Ponta făcut desenat în 11.000 de chestii, acolo n-a fost cu boți? Ba da, de acolo de fapt au început. Boți. Ăsta a văzut și el traiectoria, TikTok. Ce am eu? N-am nimic. Am venit de nicăieri. Asta e șansa mea, mă, TikTok. Mă duc pe aia. Dacă a rezonat cu oamenii, Bă, nu l-au votat boți. Au votat oameni în final. Da, boți folosesc toți. Și boții mai fac la fel ca România în 1944. Mai iau întorsătură. Acum e cu ăsta, data viitoare e cu altul. Ok? Bun. Iohannis era chiar pe Facebook promovat. Da. Și foarte bine că a fost un mare scandal cu Analitica, nu? Cu Iohannis. Deci, despre ce vorbim, domnilor? Despre ce vorbim? Bun, USR 15,5 aici cu... pare că se conturează așa. Se conturează USR-ul cu Sens care a luat 3,3, deci undeva la 19, probabil fac ăștia aici, la fel ca AUR. SOS POT aici și PSD cu PNL. Cel mai probabil PSD cu PNL. Cineva de aici va da prim-ministru. Dacă iese Georgescu, ok, pe cine va pune? Păi pe cineva din PNL probabil. Nu? Eu așa zic. Dacă iese Georgescu președinte, nu știu, poate să iasă la Sconi. Adică niciun fel de problemă. Din punctul meu de vedere, să iasă cine o ieși. Dar, în mare parte, va pune pe cineva probabil din PNL, pentru că nu cred că va pune din PSD, nu? Jocul PSD-ului era fie să dea prim-ministru dacă pierde, fie să dea președintele, nu? Și acum apare că, uite ce s-a întâmplat aici.
Am hulit PSD-ul și din nou au luat PSD-ul. Din nou a luat PSD-ul. Din nou cu PSD-ul. Nu știu ce să mai fac. Au mers bine manipulările. Au mers extrem de bine. O oră și 12 minute. Pe politică cred că e suficient. Mai vreau să mai discutăm? Vă uitați mâine. Pun un episod special despre Lasconi și domnul Georgescu, pe care vă rog să-l vedeți. Un video imparțial, doar ce sunt prea multe tabere care încearcă să dezbine. Că dacă votezi cu ăla ești un prost, dacă votezi cu ăla ești un prost. În final, toți suntem niște proști. Aia e adevărul adevărat. Aia este adevărul adevărat și suntem manipulați din 11.000 de direcții, v-am mai zis. În comunism, revin la asta, în comunism era doar un singur televizor. Ăla era singura sursă de manipulare a Partidului Comunist, care l-a arătat pe Ceaușescu că venea, că făcea, că dregea. Facem o paranteză din nou, poate urâți parantezele sau nu. Ceaușescu a fost singurul lider comunist din perioada aia care a fost invitat de SUA. În SUA, înainte ca Nixon să scoată dolarul de sub gold standard, l-a chemat pe Ceaușescu. Asta poate să fie și o melodie, știi? Cum era aia. M-a sunat Michael Jackson și mi-a spus așa: înainte ca Nixon să scoată dolarul de sub gold standard în 1971, l-a sunat pe Ceaușescu: Neanicule, vino la mine. În 1970 Neanicu Ceaușescu s-a dus în SUA. Atunci toată lumea îl considera comunist și vă zic mai de ce s-a dus. Poate mulți trebuie ei. Nu știu, istoria a fost subiectul meu preferat, ca de fiecare dată istoria, și cred că istoria, fără să știi istoria, nu știi cine ești, ok? A fost subiectul meu preferat, chiar dacă la BAC am luat 9 la istorie și la geografie am luat 10 curat, tot istoria mi-a plăcut mult mai mult și asta datorită unei profesoare din școala generală care mi-a dat istoria atât de plăcut încât mi-a atras partea asta de istorie. Bun, dar Neanicu s-a dus în 1970 în SUA, da, înainte ca Nixon să scoată dolarul de sub gold standard și s-a plimbat. Dacă căutați Nixon cu Ceaușescu, ia stai așa, Nixon Ceaușescu, iete-l pe Neanicu, bă băieți. Uite la aici, Partidul Comunist Român cu cel democrat și-au dat mâna aici în momentul de față. De ce și-au dat mâna? Împotriva rușilor, ok? În 1968, Rusia, parcă pe acolo pe undeva, Rusia a încercat să intre în Cehoslovacia, ok? Singurul lider care s-a opus a fost Nicolae Ceaușescu. Okay? De asta și acum ăștia mulțumim România pentru că s-a opus atunci în 1968 sau 60 ceva, că nu știu exact anii, exact, că nu sunt istoric, s-a opus Rusia, care de fapt era Rusia comunistă, socialistă, cum vrei să zici, și România socialistă, care trebuia să... Așa, a vrut să intre în Cehoslovacia și asta a zis: nu treceți până România. Până România nu treceți. S-au luat până Polonia, bă, până România n-au trecut. Și pentru asta, ăsta a fost privit, a jucat bine Nicu Ceaușescu, care la fel s-au folosit de el. Americanii s-au folosit de el, englezii s-au folosit de el, serviciile americane s-au folosit de el, serviciile externe din Anglia s-au folosit de el, deoarece, dacă îți vine să crezi sau nu, pentru cei mai tineri care se uită aici, Ceaușescu s-a plimbat și cu caleașca până în Londra. Yes, sir, imediat. Vă arăt poză, ok? Vă arăt poză aici ca să vedeți istoria. Bun. Așa, deci înainte ca Nixon să zică gold standard papa și să vină inflația și să vină toată tehnologia și tot asta l-a sunat pe Ceaușescu să zice: mulțumim, domnule Ceaușescu. S-a folosit de el până în 91 sau 89, doamne, până în 89 și în 89, desigur, toate serviciile și-au dat mâna din punctul meu de vedere. Acum totul ce auziți aici este un pamflet, așa, ca să-l dea la o parte pe Ceașcă și să vină cine trebuie să vină. Nu că Ceașcă era un om extraordinar în niciun caz și a înfometat populația între 1980 și 1990 mai ales pentru a plăti datorie externă pe care ulterior a plătit-o cu prețul vieții, deoarece l-am omorât în ziua de Crăciun, că vine acum pe 25, l-am omorât pentru că știa prea multe.
Asta este clar și trebuia să fure cine trebuia să fure. Cine trebuia să fure după. Dar și am formatat populația, asta a fost singura lui problemă. A vrut să facă Banca Națională a României, care ajuta Africa și toate țările africane. Dacă te uiți în toate țările astea, ai Parlamentul care seamănă foarte mult Casa Poporului, pentru că au fost făcute de Ceaușescu și cei din regimul respectiv. El era un țăran, asta ca să fie clar, dar avea pe lângă el niște oameni foarte, foarte deștepți. Mai citiți voi și după. Bun, acum vă mai arăt o poză aici. Ceaușescu cu regina Angliei. Bun. Deci și-au dat mâna împotriva rușilor, ok? Acum vedem, ăștia și-au dat mâna împotriva suveraniștilor acum. PSD-ul, PNL-ul, USR-ul, o să vedeți. Bun, acum interesant de văzut ce va face PSD-ul. Și cu cine se va da PSD-ul? Cu Georgescu sau cu Lasconi? Rămâne de văzut. Iute aici ce vedem. Ia. Regina s-a ascuns de Nicolae Ceaușescu. Ok, aici. De ce regina? Bun, asta e. Ceaușescu, regina Angliei, dar nu știu în ce an. Ceaușescu în Anglia. Scriem așa. Ceaușescu în Anglia. Da, asta e, uite. S-a plimbat cu caleașca, mă, ia uite-l pe ceașcă. Bă, ce-a trăit Ceaușescu, mă, nebune. Când țara lui era, vai mama ei, să plimba cu caleașca un fel de Iohannis. Iohannis se plimbă acum pe la schi. Deci Iohannis se plimbă pe la schi acum. Când țara lui e vai mama lui și de asta am ajuns între a fi ping-pong între globaliști și suveraniști în momentul de față. Bravo, Iohannis, ai făcut terci. Ai făcut un terci de terci. Nu zic că nu mai vine a lui, dar na, uite aici, uite-l pe ceașcă, din nou în ceașcă. Uite-l în caleașcă, aici, da. Bun, mai citiți voi despre istorie. Mai citiți voi un pic despre istorie. În 1978 cineva pe chat. Perfect. Bun, sper că v-a plăcut partea asta. Încheiem partea cu politica. Din nou, încercați, dacă sunteți prea mult într-o parte, încercați să ieșiți. Asta este, eu la asta vă îndemn. Nu vă îndemn să votați cu X, nu vă îndemn să votați cu Y. Eu vă îndemn să gândiți. La fel ca în cripto, nu vă zic cumpărați, bă, aia, ia-o pe aia. Eu vă fac să gândiți, ok, la lucruri. Și asta ar trebui să vă facă fiecare influencer. Asta ar trebui să facă fiecare om important. Că e ușor să zici, eu votez cu ăla, vine tantia aia care, eu votez cu nu știu cine, sau vine ăla, eu votez cu România adevărată, cu ăsta votez. Bă, da, explică-ne un pic de istorie, explică-ne un pic de context, explică-ne un pic de... Că trebuie să te pui și în papucii celuilalt, să nu-l urești pe ăla. Nu vă urâți între voi, mă. O să vă duceți la masă de Crăciun să vă luați de gât cu porcul acolo. Voi și cu porcul vă luați de gât pentru politicieni care v-au furat atâția ani și o să vă fure în continuare. Cu ăștia vă luați de gât acolo voi. Cei care îi vedeți acum la proteste, la chestii, fac pentru voi asta? Să duc? Nu, pentru imaginea lor. Să-și ia imagine ca la un moment dat toți au aspirații politice și puteți să-i vedeți pe toți în momentul de față. Acum totul este deschis. Puteți să vedeți cine are aspirații politice, e primul la protest, e primul la a-l susține pe ăla, e primul de a-l susține pe ăla, e primul de a-l susține pe ăla. Ăștia au aspirații politice pentru ei, mă. Pentru ei, nu pentru tine. Nu pentru tine, că ei se uită la tine și zic, șoricelul ăsta, și să-i mai dăm și niște, ia mă șoricel, ia șoricelule de aici, ia, mai vrei niște brânză? Nu mai e brânză, lasă că acum îți dăm altceva, coji, iau coji de aici. Pentru ăștia vă luați de gât unul cu altul, suveranism, globalism, familia tradițională, LGBTQ. Bă, potoliți-vă, mă. Gândiți cu creierul vostru și în final luați o decizie echilibrată pe care v-am explicat-o mai devreme. Aia e, din punctul meu de vedere. Din nou, nu trebuie să luați ce zic eu aici, dar bună. Voi faceți ce vreți, votați cu cine vreți. Măcar stați și analizați. Nu după TikTok, nu după Facebook, nu după televizor, nu după asta. Stați și analizați și luați o decizie reală care să poată să ajute, nu să fiți într-o extremă sau alta. Respect comunitate, aici o să rămân întotdeauna cu aceeași coloană vertebrală până la final, ok? Cu voi. Bun, 1421 pe live, cât sunt boți să ridice mâna. Foarte puțini aici, foarte puțini. Dacă v-a plăcut până acum, dacă v-a plăcut, aveți buton de like aici și noi mergem imediat la cripto, deoarece o oră și 21 de minute. Dar cred că e important. Acum, îți dai seama, cripto acum e pe easy mode. Și o mai mult să poți să facă bani și orice influencer care zice crește, nu? Așa e? Crește!
va crește. Suntem în bull market, desigur spre final și discutăm imediat ce ar urma în următoarele luni, mai ales până în ianuarie. Trebuie să discutăm un pic aici despre cripto. Dar acum suntem în easy mode. Având în vedere că suntem în easy mode, consider că e mult mai important să aveți această gândire pragmatică, practică în ceea ce privește ce se întâmplă în momentul de față în România. Unii zic lovituri de stat, nelovituri de stat, ne aia. Bun, aici aveți like-ul. Aici aveți like-ul, domnilor. 786, dacă o ducem la 1000 începem. Apă și flotări. Vă reamintesc că pe live-ul ăsta, dacă intrați aici în Patreon, dacă aplicați pe Patreon aici, aveți până la 15% reducere pe Patreon, 15%. Acolo vedeți și portofolii, tot ce am tranzacționat, toate targeturile. Bă, nu că vreau să mă laud, dar mare parte din ce am spus s-a întâmplat. Dacă nu s-a întâmplat, veneam ziceam, bă, nu s-a întâmplat. Am fost un bou. Eu nu sunt aia să zic să nu mă răzgândesc niciodată. Un om inteligent întotdeauna vine și ce a greșit. Un om neinteligent o ține cu polemica lui și cu partea lui de fiecare dată. Bă, multe lucruri pe care le-am zis aici s-au întâmplat. Okay? Multe dintre ele. Și targeturile de data trecută pe monede au atins. Și Bitcoin a atins aproape 100.000. Și ETH 3700 de față. Probabil o să urce foarte, foarte mult până de Crăciun. S-au întâmplat pentru că am stat foarte multă muncă. Dacă vedeți aici, așa arată Daniel Niță. Daniel Niță arată mai rău acum, dacă e să o luăm așa, după săptămâna asta, care a fost o săptămână la foc intens pentru mine. Am filmat și aia, am făcut și cu Sima un podcast cu domnul Sima și toată partea asta de aici, cu discuțiile politice cu toate cele, arată așa, am barba mai mare decât am avut în bear market. Îți dai seama, ziceam barba mai mare, mâine o rezolv, dar n-am avut timp de nimic, nici să respir. Discut cu ăla. Încerc foarte mult să aduc vizibilitate pentru spațiul de cripto. Multă vizibilitate, încerc foarte mult să aduc coloana vertebrală în ce înseamnă, să zicem, să gândești cu creierul tău, nu cu creierul propagandei, fie de stânga, fie de dreapta, okay? Foarte importantă treaba asta, ok? Și faptul să ne putem bine aici, în această comunitate, în ceea ce privește piețele financiare. Eu zic că mi-am atins scopul, dar n-a fost un an ușor, clar, n-au fost ani ușori în ceea ce privește partea de cripto, dar până la urmă am ajuns la finish, momentan. Bun. Barba mare e forță, mersi Adelin, nu mai dau jos atunci. Bun, XRP $2. Eu am vândut când am ajuns la 1.05, când am avut vă ziceam, de XRP. Hai să o luăm pe cripto, lăsăm politica, gata. Din nou, la mulți ani tuturor. Despre cripto. Vă ziceam în mare parte de monedele vechi. Ele vor performa, vă ziceam acum multe luni de zile. Mulți ziceau, erau șocați. Mai atinge Daniel Cardano $1 ceva, mai atinge XRP v-am zis da. Cel mai probabil da, undeva spre final de ciclu. Suntem spre final de ciclu, zice că încă nu, suntem undeva, am trecut de jumate, asta este clar. Ar mai putea fi din ciclul ăsta o perioadă până la prima corecție. Vedem ce se întâmplă la prima corecție, care inevitabil va veni. După pump vine dump, inevitabil. Când? Dacă rămâneți aici, vă zic, ok? La 1000 de like-uri începem pe forță. Mai sunt aici câteva de strâns, vă arăt butonul, îl găsiți aici, ok? Buton de like. Bun. Monedele vechi au istoric. Oamenii din spatele lor înțeleg piețele, înțeleg când să apese butonul de accelerație, pedala, și când să nu o apese. Nu au apăsat deloc accelerația, ok? Deci până acum ați văzut XRP mort, ADA Cardano mort, toți ăștia mort, inclusiv Vigold care s-a trezit. De ce? Știau istoria, monedele astea noi, nu știu în mare parte, founderii noi, mai greu, unii dintre ei mai greu să navigheze pe spațiul de cripto. Mulți au păstrat lichiditate fix pentru perioada asta, ok? Pentru market maker, ca să fie clar. De asta vezi XRP Moon, de asta vezi ADA Cardano Moon, de asta vezi Theta Moon, de asta vezi Polkadot Moon, de asta. Doar ce ăștia au așteptat momentul ăsta. Care a fost momentul? V-am zis triggerul. Bitcoin peste all-time high. Ăla a fost triggerul pentru a putea vedea în sfârșit acțiuni de la altcoin-uri. E finalul acțiunii pentru altcoin-uri. Improbabil dominanța încă este sus. Dominanța asta e încă foarte, foarte sus. Probabil nu s-a terminat partea de altcoin, nici măcar poate n-a venit, doar ce istoria ți arată că ar putea fi decembrie, luna aia. Despre decembrie ne putem uita pe historical snapshots, pe cum au performat criptomonedele în decembrie, dar
istoric. În momentul când ai avut noiembrie bullish, ai avut decembrie bullish, istoric, acum pe probabilitate. Și înclin la fel și aici, dar o să fie mai volatil decembrie decât a fost noiembrie, adică vom avea și ceva corecții. Corecția majoră, și aici mă refer majoră, 20-30% pe BTC, care inevitabil va veni și imediat intrăm pe grafice să analizăm, va fi probabil undeva în ianuarie. Eu o aproximez undeva între 5 și 15 ianuarie, înainte să vină Trump, președinte, să intre în drepturi Trump. Atunci o preconizez și probabil va veni. Nimic nu merge în sus la infinit, nimic nu scade. Acum toată lumea mă întreabă, Daniel, mai scade? Păi știți foarte bine, când lucrurile urcă, rămân acolo o perioadă, pentru că a creat FOMO, nu? Crezi FOMO. Și ții sus, o perioadă, o lună, 2, 3, habar n-am. Deci de asta nu vin corecțiile, dar ele vor veni, inevitabil. Foarte aproape perioada asta de acum, de cea din decembrie 2020. Faptul că acum am fost decalați un pic, a venit all-time high în noiembrie și nu în decembrie, asta all-time high, gen 100.000 aproape pentru BTC, este mare parte pentru că Trump a câștigat alegerile și lucrurile au luat mult mai rapid în sus. Preconizat era decembrie. Acum, noi, dacă data trecută și repetăm istoria, prima corecție ar trebui să fie februarie, a fost data trecută, acum ar veni în ianuarie corecția, doar ce suntem decalați cu o lună. Corecția și mai mare ar putea veni în aprilie, okay? Aprilie final. Data trecută a venit mai spre final sau mai, jumatea lunii mai. Cred că acum vine aprilie, cel puțin momentan așa o văd. E final de ciclu, aprilie, s-a terminat. Greu de preconizat. Istoric îți spune că e posibil să-ți mai reiei încă un ciclu până la final de 2025, adică Bitcoin ar putea să urce și mai sus. Acum, Bitcoin desigur ar putea merge în zona de 110, 115, 120 de mii până la 15 ianuarie, că asta ar trebui să fie istoric, după ce vedem altcoin season-ul. Din corecția aia, Bitcoin să facă din nou all-time high, similar cum a făcut în decembrie 2020, ianuarie, 2021, februarie, s-a făcut all-time high-uri și apoi distribuție pe care o vedem momentan, dar din distribuția asta încă poți să mai ai niște high-uri. E clar un început de distribuție aici pentru BTC, dar posibil încă să mai ai niște high-uri mai sus de regiunea de 100.000 înainte să vedem un crash de 20-30%, care este inevitabil. Acum vrem să vedem crash-ul ăla, desigur că vine din 120.000, nu știu, 90, 80, 70, rămâne de văzut. Avem gap-ul la CME la 77. La 77, da? Bun, deci asta e. Încercați pe tot parcursul acestei zone de bull să nu fiți greedy. Încercați să ieșiți ușor din anumite poziții, ok? Am mai explicat asta. Nimic nu merge în sus la infinit. Nici Bitcoin, nici ETH, nici Nvidia, nimic, nici S&P-ul, nimic. Toate vor avea corecții. Puneți-vă bine în cap în ce vreți să rămâneți în final, în cash, în Bitcoin, în ETH, în orice. ETH nu cred că și-a jucat ciclu, dar abia apare el la început, de asta zic. Nu prea văd până când, de asta zic că nu e finalul ciclului de bull pentru altcoin-uri. Dominanța e sus, ETH n-a făcut all-time high. Nu a făcut all-time high. Când o să facă ETH all-time high, probabil intrăm pe ultima 100 de metri în ceea ce privește altcoin-urile. Când ETH să facă all-time high și probabil că atunci când o să facă all-time high o să tragă jos toate altcoin-urile. O să meargă doar 6.000, 7.000, 8.000, rămâne de văzut unde se oprește ETH atunci. Okay? În momentul ăla doar ce o să tragă foarte multă lichiditate din piață în momentul când o să facă all-time high. Și ăla e un semnal. Dacă semnalul bun a fost când Bitcoin a făcut all-time high, semnalul negativ istoric este când Ethereum va face all-time high și va urca ceva peste all-time high. Atunci deja încep să tai. Încep să tai. Bă, nu știu, mie mi se pare că noi aici în această comunitate am jucat aceste cicluri extraordinar de bine. Nu știu, greșesc când zic asta, că le-am jucat extraordinar de bine, dar pentru asta a fost nevoie de efort. A fost nevoie de efort mare. La fel cum e nevoie de efort să-ți dai seama cum să votezi, de ce să votezi așa, cu cine să votezi și odată. Totdeauna este nevoie de efort. Întotdeauna trebuie să înțelegi zone de manipulare, trebuie să înțelegi ce este real, ce nu este real, să nu iei informația doar așa, cum ți ia dată, ci să o structurezi pentru tine personal. Okay? Bun, unde e chat-ul? Ați amuțit pe chat? Where is the chat? Ia, că mă uit pe chat. Mă uit pe chat, am și ratat aici probabil niște super chat-uri, chestii, dar imediat revenim. Bun. E-Gold, vorbim despre E-Gold imediat. Bun, am băgat bine rău, am scos bine rău. Excepțional ce Cătălin Dumitrescu, much love. Daniel, să ies de pe E-Gold, să intru în ARB. Am mai explicat, mulți mă întrebau, să ies din XRP, să intru. Nu mi se pare o idee bună, pentru că asta odată ce performați vor performa mai sus de atât de multe ori și eu, vedeți cazul XRP, vedeți cazul Cardano, nu cred că se opresc aici. Dacă vinzi,
vinde o parte, okay? Nu vinde tot și lasă o parte acolo, doar ce nu vrei să fii omul ăla care vinde XRP la $1 să duci la 5. Nu vrei să fii. Vrei să fii omul care zice, bă, XRP 50% out și apoi mai am 50% în caz să se întâmple ceva și să faci și de-am blau, apoi în ce vrei tu, ok? Bun. Te ascultam cu atenție, zice Leo aici, Tia, ce Cristian Bașchir aici, prea tare explicația de ce Marius Sândoi, Tia. Bun, lăsați comentarii că acum le citesc, să curgă chat-ul, să curgă chat-ul aici, bun. XRP este de 18 acum, asta zic, nu cred că se oprește aici, XRP este într-o macro reacumulare din 2017. Păi nu era faza aia că altcoin season începe când ETH e all-time high? Da, dar și se termină. Șoc și groază. Ăla e începutul finalului. Pentru că altcoin season nu ține foarte mult și el începe cu puțin înainte ca ETH să facă all-time high. Gen acum. Și stăm la dominanță imediat. Pregătiți-vă de analize. Stăm aici și discutăm despre tot și toate cu drapelul românesc, cu fularul românesc de la România-Belgia. E asta. Bun. Superchat, facem superchaturile pe toate. Desigur, 1509 persoane pe acest live. Atom, moneda de suflet, se duce la 20. Cel mai probabil și Atom a început să dea drumul la motoare. Stăm și învățăm, te duci la vot, prezidențiale Daniel. Da, sigur că mă duc la vot. Da, sigur că mă duc la vot. Toată lumea trebuie să meargă la vot. Și astăzi am fost la vot, la parlamentare și am votat ce am crezut eu că trebuie. Ok? Inteligent. Votați inteligent. Că nu vă bagă nimeni bani în buzunar. Votați inteligent. Bun, cât de jos poate să scade BTC în următorul bear market și ce indicator putem folosi? E greu de zis unde va pica BTC în următorul bear market, având în vedere faptul că lucrurile se schimbă un pic și ai întotdeauna diminishing returns, aia că să te gândești la 500.000 BTC e mai greu, să te gândești la 200-150.000 BTC e ok. Acum, dacă ai diminishing returns și căderile nu vor mai fi aceleași. Deci dacă Bitcoin se duce la 150.000, poți să zici batem între 50 și 70, rămâne de văzut. Acum știm foarte bine, dacă ne uităm care a fost prețul Bitcoin pe 1 decembrie, foarte bine performanță de obicei Bitcoin pe 1 decembrie de ziua națională. Dacă mă uitați la live-urile din trecut, știți că eram și îmbrăcat în Iron Man. Acum nu știu dacă mai sunt acele live-uri. Dar în general ăsta e anul în care Bitcoin performează cel mai bine, apoi mai face un top anul viitor, dar de obicei în decembrie 2025 prețul nu o să fie atât de sus. Adică e o probabilitate, hai să ne uităm aici, ca în decembrie anul viitor prețul să fie poate mai scăzut decât acum. Dar ne uităm imediat. Dar între timp să ducă mai sus de atât. Hai să ne uităm la ce am postat aici, la prețul Bitcoin în Real Daniel Niță mă găsiți aici, foarte, foarte frumos pe Twitter, pe X. Avem așa, prețul Bitcoin de ziua României, 1 decembrie 2014 379,4, în decembrie 2015 362, asta era an de bear market, în decembrie 2016 aici a fost bottom-ul, aici a fost în decembrie 2016, deși e shy din zona de bear, 756, 2017 bull market, 10.000, 1 decembrie 2018, 4.000, mult sub, 1 decembrie 2019, 7.000, n-ai mai trecut, 1 decembrie 2020, de-abia aici. Deci ai 1, 2, 3, 1, 2, 3, dacă e să o luăm așa. 1, 2, 3. În 3 aici ai avea zona de bear din nou, 1 decembrie 2022. 1 decembrie 2023, 38.000, deci peste. Ok? 1 decembrie 2024, 96. Avem deja 3 ani în creștere, dacă ne gândim real. 1, 2, 3, ar fi cam ăștia, nu? De aici. Acum aici, la fel, 1, 2, 3. În regiunea asta, apoi a avut 57.000. Deci, în general, dacă te gândești aici 1 decembrie 2024, 96.000, ar putea 1 decembrie 2020 să fie sub 96.000. N-ar fi exclus aici, ok? De pe principiul din trecut, gen 1 decembrie 2017, dacă ăsta e 2017 aici. Ai putea să ai sub regiunea respectivă, ok? Putea să ai 50, 60, 70.000 aici, dar între timp Bitcoin să se ducă la 150.000, la 170.000, gen în noiembrie, în iulie, habar n-ai, ok? Și pe urmă să aibă corecția în decembrie, pe 1, să-l vezi în regiunea mai jos de 96.000. Ar putea fi teoria să fie și mai sus. De asta e complicat, vrem să vedem cât de sus poate să meargă acest ciclu și luăm din aproape în aproape. Ca Jerome Powell, ne uităm aici la BTC. Dar trebuie să fie topul anul viitor. Okay? Anul viitor trebuie să fie topul pe BTC, mai vrem sau mai târziu. Deci, clar, eu am zis la 105.000 mă mai descătorosesc de vreo 20% din poziție. Mai rămân cu 70%.
Mulțumesc pentru ceea ce ești, respect. Ce cărți recomanzi cuiva la început de drum în planul economic, financiar, geopolitic? Am mai recomandat, o să fac o listă, am zis că o fac. N-am avut timp, dar am mai recomandat în trecut câteva chestii de geopolitică destul de bune. Dar uite că o să mă pun să fac lista respectivă și sper să o am până miercuri, ok? Bun, ce se mai întâmplă aici? Momentan nimic interesant. Momentan nimic interesant. Bun. We need more data. Exact. Mai luăm niște apă, niște flotări, 1503 persoane pe live. Bun, ceva despre proiectul de pe Launchpad X-Portal nu am avut timp să mă uit, sincer. Total 3 a ajuns la 1 trilion, da. Ne uităm imediat și la total 3 și toate să vedem când vine corecția, deoarece ea va veni clar. Adică dacă știi istoria, va veni minim o sperietură, dar sperietura aia probabil nu va fi finalul, ci va fi oportunitate. Ok? Vă zic de pe acum, dar sigur vine. Adică sigur în proporție mare. Bun. E o glumă acum că am ieșit toți la vot și până la urmă a ieșit PSD-ul. Cum să facem, mă? Că am ieșit toți la vot și a ieșit PSD-ul. Spuneți-mi mie, cum? I-am activat pe cei care nu trebuia să-i activăm până la urmă? A? Sau care treaba? Bun, toată lumea acum e analist politic, domnule. Acum, de ce am vorbit noi de politică? Bă, eu am terminat niște studii în domeniu. Acum, eu n-am practicat în domeniu. Da, mai știu și eu câte ceva. Acum, îți dai seama că nu sunt eu cel mai mare expert politic. Am terminat niște studii în domeniu. Terminat un masterat în geopolitică și afaceri. Aș putea să-mi dau cu părerea, să zicem așa, despre asta, doar ce am studiat. Toate partidele, stânga, dreapta, tot. Numai partide ce sunt acum, stânga, dreapta, fiecare cu ce vrea. Cum toate îți dă dreapta. Toate îți dă dreapta. Bun, salut, se poate manta, le facem pe toate imediat. Bun, de unde știi că a ieșit PSD? Păi așa pare că a ieșit PSD momentan. Păi exit poll-uri. Acum dacă exit poll-urile mint, ia să dăm un refresh aici. Da, 26% PSD. Acum se poate schimba, desigur, poate să ducă mai spre un 24, aur poate să urce peste 20, se pot schimba. Momentan se prefigurează un PSD, uite aici, un PSD la guvernare cu USR, la guvernare cu PNL. Cum ar fi și USR-ul să-și dea mâna cu PSD? V-ar șoca? Ar fi un șoc major. Ar fi un șoc major. Bun. Posibil prim-ministru de la PSD sau PNL. Nu știu dacă dă prim-ministru USR. Acum depinde cine e și președintele. Acum rămâne de văzut. Mai bine PSD decât Călin Georgescu. Călin Georgescu nu vrea NATO. UE Schengen a declarat public și apoi și-a schimbat opinia. A întors armele ca România în 1944, domnul Georgescu, la fel ca Elena Lasconia cu 4 ani de zile. Politica este o urvă. De asta, domnilor, aveți mare grijă cum vă certați cu prietenii, cu familia în legătură cu politica, că s-au certat și în trecut și au ieșit ce a ieșit. Și mie îmi place când discuți politică. Poate v-am mai dat o altă viziune, că acum pe internet vedeți viziunea, votați cu ăla, că este viitorul, votați cu ăla, că este viitorul, da, votați cu echilibru, nu vrea nimeni, pentru că nimeni, de fapt, domnilor, natura umană nu vrea echilibru. Cred că ați văzut din cripto asta și din investiții, nu? Natura umană se vede peste tot, nu se vede doar în investiții, se vede peste tot. Te apreciez pe tine și pe domnul Sima. În data viitoare când organizați o discuție ar fi bine să stabiliți dinainte cine ia cuvântul. Da, dacă n-ați văzut aici, bun, cu domnul Sima. Fiind pe canalul lui, e clar că domnul Sima a vorbit mai mult decât mine și are și mai multe cunoștințe în materie istorice și toate cele. Putem să vedem aici. Acesta este podcastul cu domnul Cristian Sima, care mi-a făcut deosebită plăcere să vorbesc, sincer. Am vorbit de mai multe ori. L-aș asculta pe partea de istorie pe ore întregi pe domnul Cristian Sima.
știe și despre Bitcoin, după cum ați văzut. Am și vorbit că nu este un scam, nu este un Ponzi și am fost de acord pe tema asta. A fost mai mult ideea ca el să vorbească mai mult despre treburile astea, nu eu, adică eu vreau să las să vorbească și mai mult decât a vorbit, okay? Că aș fi vrut să am anumite opinii și dânsul le-a dus în anumite direcții. El are foarte multă experiență în materie de a duce discuțiile unde vrea dânsul să le ducă. Nu e niciun fel de problemă acolo, plus că acest podcast a fost făcut ad hoc, adică nu s-a pregătit nimeni pentru el 15.000 de ani să pregătești pentru un podcast. Dar eu zic că a ieșit foarte bine și a fost foarte bun pentru că creează vizibilitate, ok? Și spațiul ăsta de cripto nu mai atât de hulit cum a fost. Și o să încerc și cu mai mulți oameni să facem podcasturi de genul ăsta. Pe domnul Sima, probabil o să-l mai vedeți, nu știu, pe la ședințele Fed o să-l mai invit să mai vorbească, dacă vrea dânsul să mai vorbească, ok? A zis că da, sunt importante opiniile, sunt important să ieșim din bulă. Asta e foarte important. Cum am zis, noi suntem în bula cripto. Trebuie să ieșim din bula cripto. Trebuie să mergem în alte zone. Trebuie să mergem în altă parte. Ok? Bun. Sima e un nesimțit, etica comunicării. Mie nu mi s-a părut că ea s-a comportat ok din punctul meu de vedere. Adică nu știu ce ați văzut voi sau ce n-ați văzut. Din punctul meu de vedere a fost foarte, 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 foarte ok și omul și-a spus părerea. Adică trebuie să fie cineva. Trebuie să fie cineva să spună la îndoială anumite credințe pe care le ai. Și domnul Sima fix asta a făcut. Și asta și trebuia să facă în acest podcast. Nu trebuia să vină să-mi dea mie apă la moară. Pe nimic. Și foarte excelent a făcut. Ok. Bun, concluzia cu domnul Sima, BTC curat egal ETF, BTC murdar restul. Depinde, eu nu văd chiar așa și am și explicat asta. Acum când am ajuns la o concluzie reală acolo, asta e o altă discuție, dar nu văd chiar așa că acel Bitcoin de pe ETF este cel curat, improbabil. Plus că și Bitcoin Spot e destul de important în toată chestia asta, nu doar ETF-ul sau nu doar ce deține MicroStrategy, în niciun caz. Nici ăla pe care l-a cumpărat MicroStrategy, crezi că l-a cumpărat pe tot curat? Nu l-a cumpărat pe tot curat. Bun. Acum, la pământ și Bitcoin, care sunt cele două asset-uri cu supply limitat, corect. Pe planeta asta, da, sunt cele două cu supply limitat, dar global e doar Bitcoin, asta este clar. Planetar, la nivel galactic, dacă e să o luăm așa, n-am vrut să intru în sfera aia, deoarece probabil publicul lui m-ar fi văzut ca un mesia, exact ca pe Călin Georgescu, dacă îi ziceam lui domnul Sima, să știți că Pământul este aici, dar dacă mergem pe Marte nu mai e. Atunci erau toți, mamă, ăsta e nebun, e dus cu Pluta. Dar e ok. Pentru nivelul ăsta mi se pare ok în primă fază să ai o discuție și aș avea cu oricine, pentru că trebuie să ieșim din bulă, ok? Trebuie să ieșim din bula asta în care ne aflăm în cripto, să ieșim să fim și noi acolo, că asta e foarte, foarte important. Și discuția foarte, foarte bună și îți dai seama că sunt multe de... Domnul Sima are mult, adică el a trecut până ce am trecut eu, în ce trecem noi acum, el a trecut acum 30 de ani sau chiar mai bine, adică îți dai seama, a trecut prin multe până la 60 ceva de ani cât are, deci na, experiență. Bun. Te-ai gândit să refaci clipul cu pilda, cu copacul? Nu, momentan nu. Cine știe, cine nu. Ai surat angajat și dacă da, în ce domeniu? Da, am mai explicat, am lucrat în corporații. Primul meu job a fost la 16 ani. Făceam promoții la Itsy Bitsy, la un suc, eram eu cu o tipă îmbrăcați, nu știu, mai am pozele, pentru un Bitcoin le dau, le pun. Eram eu cu o tipă, făceam promoții la Itsy Bitsy, veneau copiii și le dădeam mostre, apoi făceam la Nesty, la Cola, la toate ce le făceam promoții, îmi explicam oamenilor ce e acolo, până am lucrat în call center, la EMAG, a fost multe discuții interesante acolo cu o tanti, mai ales care când scoate 2 dinți din față, nu știu de unde știa că nu-i ajungea o comandă. Am lucrat și pe la CGS, tot pe call center, asta în trecut. Am lucrat la Oracle, pe partea de operations. Am lucrat la HP și la multe altele, ok? Deci am lucrat în partea corporativă înainte. Corporatistă, nu corporativă, că o dăm în Ceaușescu. Hai să începem cu cripto, politica neinteresantă. Are și ea interesul ei câteodată. Odată la 4 ani, că așa ne interesează pe noi. Pe urmă ne mai interesează și apoi ne plângem. Bun.
Mai departe. Bun, la cât vezi un maxim pe FET și SU? Imediat le facem, aveți puțină răbdare, o să aveți și timestamp mâine. O să avem și timestamp mâine, toate superchaturile vor fi făcute. Mulțumesc tuturor celor care au dat un superchat până acum. Vă reamintesc, doar pe acest live aveți 15% reducere la Patreon, aveți și Trezor și Ledger prin lucrurile de mai jos, aveți reducere. Nu uitați că avem un sponsor pe canal, ci de la XFI, Exchange de cripto românesc de versiunea 3, care își pregătesc și ei lansarea tokenului probabil nu știu, ianuarie, ceva undeva pe acolo. Eu dau live de la capăt pentru discuții, zice ceva aici, nu? Au fost pomoase discuțiile. Cu toții am început cu promoții la 16 ani. Da, lucrez de la 16 ani. Adică știu ce înseamnă munca. De asta zic că mulți dintre voi nu înțelegeți pe cei din diaspora care se duc la muncă. Am lucrat și în afara țării, deci na. Mulți dintre voi nu înțelegeți asta, mai ales cei din România. Bun, vedem ETH aici că pică ETH-ul. Ce am făcut, domnule? Prea multă politică strică și piața de cripto. 3697 aici pentru ETH. Aici vedem pumpurile ZK care și-a atins magnetul, dacă mai țineți minte, un maxim pe Solana și gol ciclul ăsta, ne gândim imediat. Bun, câteva care și-au atins targetul. ZK n-am vândut momentan, dar ești la rezistență, se poate observa aici, ZK-ul care și-a atins magnetul. Bun, ce mai e pe aici? BIM-ul care arată destul de bine, dar și ăsta în rezistență. Mă aștepta sunt la o rezistență de asta, posibil o mică corecție săptămâna viitoare. După cum arată, Heart-ul foarte bine azi undeva la 0.21, probabil mai sus. Cu timpul Axelarul care și-a atins targeturile aici, putem să dea regiunea asta de 1.09. Foarte frumos, mai avem 1.29, 1.62 aici, destul de bine. Avem Pixelul care și-a atins primele targeturi, se poate observa, eram în range-urile astea de jos și a atins undeva 23 și apoi mai avem 28 până la 32 de cenți aici de atins, încă pare că mai are de mers în regiunea asta. E-Gold-ul care și-a atins 38, dar și-a atins și 45-46 zona de rezistență, ar mai fi un 48 aici relevant. Bun, ce mai vedem? Tadau un pic a început să urce aici, Sui și-a atins targeturile de mult, Atomul încă, ia să vedem, și-a atins 97, ei mai avea un 12, Atomul încă n-a atins regiunea de 12, care era o regiune cât de cât relevantă. BNB-ul aici încă foarte mult în lateral, n-a făcut mutarea BNB-ul, probabil urmează peste all-time high. Destul de decent acest weekly închidere, probabil undeva 900-1000 la un moment dat aici. Ce mai vedem așa ca o mică incursiune? Sui și-a atins de mult, Sui face deja distribuție aici din punctul meu de vedere. Un fel de Bitcoin, adică pare distribuție, pare că ulterior minim se va întoarce aici încă o dată, minim. Ăsta dacă sparge un 2.8 probabil nu mai are nimic până în range-ul ăsta de 2.3. Aici am și marcat pe un profit pe Sui, posibil să mai marchez un pic în zilele viitoare, se poate. Încă un 10-20% n-ar strica aici pe el, deoarece pare că și atinge prima zonă un pic de rezistență și ar putea urma o corecție, cine știe, poate zonele astea de aici. Dar pare distribuție aici în regiunea asta. Dominanța al considerului încă nu l-am văzut, dar pare că începe cât de cât, dacă te uiți aici. Ai atins regiunea asta, dar se și oprește, ai atins regiunea asta de o confirmare majoră de al considerului 56.8, posibil să o vedem în decembrie aici. Posibil o corecție intermediară până pe 10 decembrie n-ar fi exclus aici, reluarea trendului în decembrie spre final, cam așa aș putea să o văd în momentul de față pentru cripto, dar foarte bine pentru altcoin-uri aici, dar posibil o reacție de la BTCD măcar în regiunea de 58 în perioada viitoare. Okay? Măcar aici ai putea să vezi în care altcoin să sufere un pic în range-ul ăsta până când vedem macro altcoin. Dar bine, zice bine aici, odată ce ai picat sub regiunea asta pe dominanță, extrem de bine, dar o să vorbim un pic mai încolo despre asta, dar abia o oră și 49 de minute aici, nimic, wow, mai avem de stat. San și NS, pe NS o să marchez ceva profit, cel mai probabil, deoarece a urcat foarte tare. Bun, dacă ne uităm la altceva, BNB-BTC, bearish în continuare, BNB-BTC face un mic bounce de aici, dar bearish. Arbitrum a atins $1, nu și-a atins încă targetul final, sau targetul intermediar, nu final, ar fi undeva între 1.2 și 1.3. Deci ăsta probabil pullback aici, reacumulare și probabil regiunea asta. Pare că vine o corecție intermediară. Nu știu neapărat dacă luni, dar probabil marți, miercuri ar putea. Ne-am uitat pe datele economice, ne uităm un pic mai târziu să vedem ce evenimente avem. Dacă te uiți și la Arbitrum aici, pare că va corecta minim 89 de cenți aici în perioada viitoare, ok? Minim 89 de cenți pentru Arbitrum. Solana
La fel pare distribuție aici pentru Solana, dacă te uiți. Regiunea asta de 222, probabil vei vedea range-ul de 200, 200, 205 aici pentru Solana. Pare maxim, maxim scădere și probabil vei tranzacționa sub range-urile astea. Pare o corecție aici intermediară pentru piață după cum arată. Sau măcar vei testa un 223 aici pentru Solana. Măcar DXY un pic în corecție aici, pare fake-out peste nivelul ăsta de 106, posibil să vezi undeva regiunea de 104, probabil regiunea de 104. ETH BTC, dacă ne uităm un pic, în continuare ETH BTC are o candelă bună de weekly, după ce ai avut aici incertitudine bună pe candela asta din săptămâna trecută. Acum pare că ai o urcare în range-ul ăsta, bine candela, dar vrei desigur 0.4. Peste 0.4 vorbim, are toate șansele să fie un bottom aici, având în vedere faptul că din nou ești în range-urile astea unde ai mai fost și în trecut, 2016, 2018, 2019, 2020, 2023. Din nou aici pare că ești în range de bottom și arată bine. Cred că ulterior ETH își va relua trendul după mica asta corecție și va performa bine probabil până în 5.1 mai devreme sau mai târziu. Cred că finalul de an e posibil să-l vezi în 5.1 pe ETH și ETH spre all-time high, cel mai probabil. Bun, mai departe Link 18,4. Linkul și el binișor, dar pare corectiv aici, probabil mâine, la chiar săptămâna viitoare 16.8. Și a atins și asta un pic rezistența în nivelul ăsta, probabil îl vedem un pic mai sus. Hai să începem cu Bitcoin totuși. Cu Bitcoin, 96.988 aici, pe plus BTC-ul, o săptămână cât de cât ok, seamănă foarte mult ce vedem pe BTC aici, cu ce am văzut cel mai probabil în 2022, poate pe aici, a zice între ianuarie și regiunea februarie, undeva pe aici ne-am putea afla sau aici în range-ul ăsta. Nu cred că ne aflăm aici, deoarece asta a fost distribuție, ok, se poate observa, numai că aici ai avut altcoin season, aici poți să zici un mic început de altcoin season, dar aici a început în undeva martie-februarie, asta a fost altcoin season aici. E posibil să fie aici de fapt, ok, e posibil să fie aici și ar fi foarte bine, corecția în 77.000 acum pentru BTC și vorbim imediat de ce 77.000. Aici să luăm minus 30% în regiunea asta înainte de altcoin season. Asta a fost perietura pe care e probabil să o vedem și acum. Înainte de altcoin season e posibil să vezi asta de la BTC, poate nu un 30%, poate un 15% de data asta pentru BTC și vorbim imediat unde ar duce de aici pentru Bitcoin. Mulți ar zice 100.000, ăsta a fost topul aproape de 100.000, nici n-am atins 100.000, s-a dus. Okay. Și apoi BTC să-ți facă asta. De obicei, înainte de altcoin season, aici ai avut urcare și pe altcoin-uri, dacă mai țineți minte. Decembrie a fost extraordinar pentru altcoin-uri aici, decembrie. Acum la noi este noiembrie. A fost extraordinar. Ar putea fi oare ăsta noiembrie și ăsta decembrie? Aici am avut toată ianuarie aproape. Am avut destul de roșu. Okay? Roșu până la final și apoi finalul vedem că a fost destul de decent aici. De ianuarie a fost chiar pe revenire. Posibil să repetăm istoria în noiembrie, cu toate că noiembrie ar trebui să fie decembrie, deoarece decembrie istoric ar trebui să fie bullish, dar e posibil să o repetăm, deoarece am început ciclul mai devreme. Adică decembrie să ai o corecție de genul ăsta pentru BTC. Altcoin-urile să facă bleed out până pe 15-20 și o posibilitate, sau poate 15-10, rămâne de văzut. Adică decembrie să înceapă cu o corecție de genul ăsta pe BTC 15% și de-abia apoi din decembrie 2015 până în aprilie să vezi asta, ok? Să vezi asta în care BTC din 77-80 de mii se duce în 100 și ceva, îți face distribuția 100, 120, 150. Rămâne de văzut altcoin season-ul masiv care să vină după și apoi să ai o corecție mai mare, care asta ar veni, asta a fost în mai aici, pentru noi ar fi aprilie de data asta, ok? Pentru BTC. Și apoi rămâne de văzut dacă mai face asta. Aici poți să observi că ai avut noiembrie 2021 un ciclu final, unde aici a avut o distribuție tipul Wyckoff, desigur, cu un nou top. Rămâne de văzut dacă Bitcoin va tranzacționa la fel. Nu înseamnă că dacă s-a tranzacționat aici la fel se va întâmpla. Poate să fie data asta finalul în aprilie. Și să ai finalul de ciclu în aprilie. Depinde ce se întâmplă după ce vine Trump, depinde ce se întâmplă și cu economia la nivel macro. De recesiune, poate Jerome soft landing-ul nu-l face. Multe incertitudini care vin imediat după ce se instalează Trump. Războiul din Ucraina. Acest război între suveraniști și naționaliști și globaliști, ok, și progresiști,
vedem unde ajungem pe toate astea pentru a putea vedea dacă ciclul continuă sau nu. Ok? Atâta facem imediat. Bun, deci cam asta pe BTC. Din punctul meu de vedere am putea fi aici în regiunea asta. Mai e ceva pare din bull. Aici a fost altcoin season, nu? O să-l și notăm. Că o să-l notăm așa ca să înțelegem. Istoria pare că se repete destul de bine. Undeva de pe aici a început altcoin season după ce Bitcoin a mai avut o corecție, după cum observi aici. A avut o corecție de 23% aici. Deci a avut 30%, 23%. Și de-abia asta a fost altcoin season-ul. De obicei, nu începe altcoin season până când nu vezi o corecție pe BTC. De ce? N-au ieșit banii din BTC, am mai explicat. Nu au ieșit. Pampurile pe care le-ați văzut până acum, foarte puțin a ieșit din Bitcoin. Foarte puțin. Doar ce Bitcoin e la 96.000. Ca banii să iasă din Bitcoin, ai nevoie de o resetare, ai nevoie de o corecție pe Bitcoin. Să-ți facă undeva, nu știu, 77, 80, să stea acolo, banii ăia de pe margine, să intre în altcoin-uri, să le pompeze pe alea, corecție pe altcoin-uri, banii întorcându-se înapoi în Bitcoin și apoi reluarea trenului pe Bitcoin 100 și ceva de mii, iarăși distribuție, iarăși un mini altcoin season și final de ciclu, ok? La montan n-au ieșit prea mulți bani din Bitcoin. V-am zis, proiectele astea vechi și-au făcut temele. N-au accelerat deloc, n-au pus niciun ban până acum, inclusiv Gold-ul, v-am zis, eu cred că Benny pregătește ceva. Nu cred că și-a dat toate armele pe față. Cred că încă mai are lichiditate pentru Gold, la fel cum a avut Cardano, la fel cum a avut alea vechi, doar ce știau când e momentul, știau când să apese, știau când nu să apese pe accelerație ca să nu-și dea benzina prea devreme, ok? Bun. BTC-ul, am zis aici, da? Deci aici scriem altcoin season, a fost în trecut. Altcoin season. Ăsta a fost când Bitcoin era în distribuție, desigur, se poate observa. Aici a început zona de distribuție, ai avut câteva topuri nereușite și în sfârșit ai picat sub regiunea asta de aici de 46.000, unde ți-a confirmat distribuția. Fast forward, aici momentan nu putem zice că am prea distribuit atât de mult dacă te uiți pe daily. Ar putea fi un început sau nu. O distribuție de genul respectiv ar putea arăta ceva de genul ăsta pentru BTC, cu desigur spargea zonei de 85.000 give or take pentru a aduce 7773.000 pentru Bitcoin la un moment dat. Dar nu trebuie să fie neapărat acum. Bitcoin, hai să vedem cât e o corecție de aici din top, aici 12%, bă, 22, da. Bă, nu e neapărat exclus să vină corecția asta, pentru că uite ce frumos ai de aici din top. Ai 20, aici ai 25%, 73.000, 78.000. Mulți ar zice că s-a terminat. Din punct de vedere psihologic, ar face mare sens ca asta să-ți facă aici ceva de genul ăsta și ulterior să facă dump aici. Și de aici să înceapă de fapt altcoin season-ul. Din regiunea asta să înceapă de fapt altcoin season-ul. Ar face cel mai mare sens posibil pe care eu îl văd. Ok? În momentul de față. Poate întâi să facă asta și de-abia apoi să-ți corecteze din zone superioare. Se poate și asta. Rămâne văzut pentru BTC aici, dar pare o mică distribuție și pe time frame mici aici pentru BTC în momentul de față. Gândiți-vă ce face sens din punct de vedere psihologic. Dump aici sau continuare? Din punctul meu de vedere ar putea face din punct de vedere psihologic un dump aici. De ce? Oamenii deja s-au entuziasmat. Oamenii deja au început să cumpere. Retail-ul a început să vină, dacă nu v-ați prins. Adică au început să cumpere. Trebuie să-i sperii. Trebuie să-i sperii. Cum îi sperii? Așa, îi sperii. Îi sperii cu asta. Okay? Și la primul hump au vândut. De ce? PTSD. Ok? Și apoi scap de aia și apoi continui. Ar putea. Vedem. Nu trebuie neapărat, dar vedem. Ceva divergențe bearish aici și pe RSI și pe toate cele. Ar putea. O vedem unde weekly RSI, unde se poziționează. Și ăsta apare un pic de pullback aici. Iar stocasticul poate să stea aici. De seama că oscilator poate să stea multă vreme, iar MACD-ul deja a rulat destul de mult. Singura chestie pe care nu cred că momentan vedem în regiunea de 78-73 e faptul că multe încă n-au atins. Dacă te uiți la ETH, aici, te uiți pe weekly la ETH, hai să mergem un pic pe Coinbase. Dacă te uiți aici, n-ai atins RSI în zona asta. Nu l-ai atins. Ok? N-ai ajuns aici. De asta cred că încă mai pot altcoin-urile un pic, gen
să vezi regiunea asta 3.000-4.000, poate cine știe regiunea asta înainte de o corecție. Mai bine o vezi de aici, în care faci 4.000, aproape de all-time high, în regiunea asta de aici și apoi împingi all-time high-ul aici pe ETH, decât poate să o faci de aici, o corecție de 30%. Hai să vedem dacă are sens o corecție de 30% de aici. 15, 3%, 2500. Nu zice că face sens aici pentru ETH. Asta e problema majoră. Dacă ar fi să call it, să zic ce cred că se va întâmpla aici probabilități, probabil o mică corecție, nu una mare, și pe Bitcoin și pe alți. Continuare în primă fază, aici, în regiunile astea, poate la început de decembrie, o altă corecție și apoi final de decembrie all-time high pentru ETH și reluarea trendului pe BTC. Cam așa ar putea să o văd. Iar corecția de 30%, unde o văd eu, nu o văd acum, o văd în ianuarie, aici. Aici. Undeva în zona asta o văd mai mare. Până aici, Bitcoin ar putea să facă asta. Și de-abia apoi. Acum, e greu de zis de unde ar putea veni o corecție de 30%. 30% aici ar fi 79.000. Ar putea veni din 113.000, 110.000. Rămâne de văzut. Dacă ar fi din 110.000, ar putea veni undeva în 75.000. Mai repede așa. Deci, concluzia. Ceva de genul ăsta în clean. Corecția intermediar până în ianuarie încă un top posibil 100.000 pentru BTC, altcoin season și de-abia apoi corecția de 30% înainte să vină Trump. Trump vine aici. Trump aici vine. Trump pe 20. Cred că buy the rumor sell the news se va întâmpla. Undeva în spanul ăsta de aici probabil va veni corecția de 30% și cred că va veni mai devreme sau mai târziu pentru BTC. Întrebarea e ce se întâmplă din ianuarie, odată ce vezi corecția respectivă. E finalul aici? Istoria spune că nu. Prima corecție de 30% se cumpără, continuare și mai departe. Și de asta zic, ianuarie, februarie, martie, e posibil să vezi până în aprilie Bitcoin mergând și adincându-și topul pe ciclul ăsta, undeva 140-150.000 pentru BTC, undeva în aprilie. Și în aprilie e posibil să vezi o corecție un pic mai mare pentru BTC care va dura mai, iunie, iulie, adică ceva luni de zile. Ceva luni de zile, adică nu va fi o corecție care se va cumpăra imediat. Bun, cam spre asta în clean, deoarece nu văd la ETH momentan cum ar avea sens acum o corecție 30% pe ETH. Nu văd, acum poate să se întâmple orice, îți dai seama, nu-s Baba Vanga. Dar corecția de 30% ar veni aici, undeva în 2600. Mai vine sperietura aia majoră, poate să-ți dau o sperietură mai mică, gen aici, care ar fi normală înainte de o continuare de altcoin season, cum am zis mai devreme. O sperietură ar putea veni, dar vine oare până aici? Acum? Nu cred. Cred că sperietura mare ar veni în ianuarie. În ianuarie, ca să fiu clar și concis. Cred că sperietura mare ar veni în ianuarie, în spanul ăla, 10-20 sau 5-10-20 ianuarie, încât să ai altcoinele minus 50%, Bitcoin minus 30%, să zici s-a terminat. Și de fapt, din zona aia să ai de fapt macro altcoin season până în aprilie. Sper că am fost clar, s-a înțeles pentru toată lumea sau trebuie să repetăm. Termen scurt, văd o corecție, dar nu una majoră, ok? Decembrie, destul de volatil sus-jos, dar în final cred că trendul va ajunge destul de bine și vom putea vedea cât de cât un altcoin season până undeva pe 5 ianuarie, 10, corecția mai mare, 10 ianuarie, undeva 30%, pentru BTC 50% alți, cel mai probabil. Și apoi reluare, cred că după dumpul ăla Bitcoin nu va termina ciclul în ianuarie, ci e posibil să termine în aprilie ciclu. Posibil, rămâne de văzut. Dar în spanul ăsta vreau să dau afară. Vreau să ajung, nu știu, 60-70% cash. Rămâne de văzut. Dar vreau să dau afară. Vreau să dau afară. Deoarece piața nu o să crească la infinit. Bun, o candelă închisă peste one day. Psihologic cam așa mă aștept să facă piața, zice Claudiu aici pe chat. Un realizez pentru Aptos. Mersi. Bun, deci asta pe BTC și pe ETH. Corecție intermediară. Pare că piața e corectivă. Posibil mâine, poine până miercuri piețele să fie mai jos. Important, de exemplu, pentru ETH să ține nivelul de 3385-3400 în caz de corecție, regiunea asta de aici, de unde a corectat. A zice poate un 3400 ar fi bun. Poate să corecteze lejer în zona asta de aici, adică ETH să rămână într-un trend decent, ok? Și apoi să-ți spună, te-a pus aici numai minim în urcare, încă unul aici, înainte să se atingă de fapt targetul real 3800, 3900, 4000 și apoi 4800 plus, ok? BTC-ul, posibil și el să corecteze aici, mâine până miercuri,
ok? După cum vezi, time frame-urile mici arată o mică corecție, o mică distribuție aici, posibil să corecteze 94, 92, 90, cine știe, poate 87, rămâne de văzut, dar din nou mă aștept la bounce de aici. Nu mă aștept momentan la 70 ceva de mii. Vine, dacă vine, o să fim aici să facem live. Dar hai să vedem PTC1, care ăsta a atins 100 de mii pe futures. Și după cum vezi, a închis așa. A închis așa, nu extraordinar, ok? Nu a închis extraordinar, mi-arată un pic, nu știu, un fel de aur înainte să facă dump-ul respectiv în zona de jos. A închis aici cu un daily aproape engulfing quick în regiunea asta a CME-ul, dacă ne uităm pe 4 ore, pe daily a închis cam așa. Pe daily a închis cam așa. Deci, putem să dăm că ăsta a făcut 100.415 aici. Okay. Și a închis așa. A dat un semnal aici că e posibil săptămâna viitoare să vină o corecție. Ne uităm imediat dacă pe calendarul economic e ceva la cine am putea uita. Iau de asta din ZK că sunt 2X. Marius, băi, dacă aveți profit și voi aveți anumite targeturi, nu ezitați să le săpați. Adică nu ezitați să le vindeți. N-a murit nimeni cu profit. N-a murit nimeni cu profit, ok? Deci nu ezitați. Fie hedge, dacă știți să-l faceți, desigur. Fie vindeți o parte, nu e greșit. Nu este nimic greșit. Să vinzi, să cumperi tot, atunci e greșit deoarece poate să te doară. Topul e când toată lumea e pe profit. Păi se pare că mergem spre zona aia. Momentan încă nu, de asta am zis. Dacă te uiți încă nu pare. Chiar dacă vine o corecție, nu pare că suntem la top, ci corecția ar putea fi o sperietură ca să vinzi mai repede decât ar trebui să vinzi. Bun. Dacă ne uităm pe CME, că eram la CME, avem un gap pe CME, desigur, toată lumea. The Gap Boys. Where is my The Gap Boys? Unde sunt băieții mei cu gap-urile? Ok, gap-urile, 77.000. Da, probabil va fi închis mai devreme sau mai târziu. Ăsta. Trebuie musai să fie închis? Nu. Sunt gap-uri care n-au fost închise. Nu știu, 6.000, 4.000, 3.000, habar n-am. Nu trebuie musai, dar având în vedere faptul că ești un ase care are câteva trilioane, sunt șanse bune să vii să-l închizi acum, în regiunea asta. Pe ăla din 3.000 mai greu, știi, că ai volatilitate mai mare. Dar pe asta de aici și ai putea. Și gap-ul ăsta, mai devreme sau mai târziu, va fi închis similar cu ce ai avut gap-urile astea de aici, care au fost închis. Gap-urile din trecut care au fost închise, dacă te uiți aici, uite, ăsta gap închis. Îl vezi? Ți-a lăsat aici, am zis, Bitcoin se va tranzacționa, ține-se că eram aici. Bitcoin se va tranzacționa înapoi în regiunea asta. Ok? S-a tranzacționat. Bun, la fel și aici, s-a lăsat gap în 24.000. Și uite cât de similar e, dacă vă vine să credeți sau nu. Aici, de asta zic că zona asta seamănă foarte mult. Aici, în 2020 decembrie, ți-a lăsat același gap. Zici că matricea se repete la virgulă. Ți-a lăsat același gap aici. A încercat să-l închidă, dar nu l-a închis. Nu l-a închis, asta e important de vorbit aici. Nu a închis gap-ul ăsta, de asta poate nu mă aștept să-l închidă, nici data asta. A venit foarte aproape, a venit undeva la 29.000, aici era undeva la 26. Nu ți l-a închis, mai departe toată lumea aștepta închiderea acestui gap. Să tranzacționa ceva. Ți-a lăsat în spate și s-a dus mai departe. Ți l-a închis, dar abia la un an și ceva distanță. Aici gap-ul ăsta. Ți l-a închis aici. Aici, după cum se observă, în care a lăsat alt gap. Din gap în gap. Bun, ți l-a închis aici foarte, foarte frumos, dar vedem aici a fost 2020 decembrie, aici l-a închis în iunie 2022. Ok. Bun, 10% din ZK pe live, zice Marius în 2. Dacă apreciați conținutul și știu că l-apreciați, aveți aici butonul de like, deja am făcut 1000 de like-uri. Vă reamintesc să aveți toate linkurile în descriere, aveți Patreon unde aveți 15% la reducere până să termine live-ul, puteți da și gifturi pentru oricine vreți voi, dacă apăsați pe butonul ăsta puteți dați membership-uri cui vreți voi aici. Aveți aici, găsiți portofoliile, trading facem săptămâna viitoare, toate pozițiile mele de ani de zile au fost anunțate în timp real, tot le puteți audita, puteți face ce vreți voi pe zona aia, le puteți vedea, ok? Bun, merch aveți aici, aveți XFi, care este partenerul acestui canal, discount la NordVPN 72%, Bybit până la $5 airdrop până acest link, acțiuni prin eToro, aveți aici și ETF-uri, aveți aici desigur Binance-ul 10% fee-uri, aveți reducerea Crypto Expo unde ne vedem pe 2-3, 50%, Ledger, reduceri mari, Trezor, reduceri mari prin zonele astea, intrați și pe Discord, mă găsiți și pe Instagram, Real Daniel Niță, exact așa, Real Daniel Niță, mă găsiți și pe Discord și pe Instagram, pe Discord îl aveți aici, doar apăsați link-ul ăsta și s-a dus.
Ok, bun. Apreciez foarte mult comunitatea. Am zis că rămân aici cu voi până la final și voi rămâne. Am trecut împreună prin toate lucrurile dificile din acest bear market. Parcă se vede linia de sosire și pare că noi suntem cei care, desigur, vor lua roadele pe această zonă de bull. Bun, mai departe. Ne întoarcem, mai luăm niște apă și niște flotări. Nu am vândut zâcă. E o zonă realistă de take profit pentru zâcă. Am explicat. Depinde unde ai intrat. De exemplu, am intrat la 10 cenți. E în portofoliu de risc. Fiind în portofoliu de risc, pentru mine personal, pentru mine, eu l-aș vrea mai sus. Doar ce e în portofoliu de risc. Suma alocată nu este una enormă pentru portofoliul meu. Okay? De asta încă n-am mișcat nimic. L-aș vrea mai sus și încă sunt ok pe o corecție pe zâcă. Dar tu, dacă ai prea mult băgat sau profilul tău de risc e în zona aia în care te gândești, mamă, dacă pică, mă simt nasol, e momentul să tai măcar o parte. Nu e sfat financiar, dar asta aș face eu. Depinde foarte mult, gândește-te acum ce s-ar întâmpla dacă ar pica piața, ce s-ar întâmpla dacă ar continua să urce piața și ai vinde sau n-ai vinde. Cum te-ai simți? 10%, 20%, 30%? Încearcă să nu vinzi totodată, pentru că nu așa merg lucrurile. Ești gambler în momentul ăla. Te transformi în gambler. Și nu vrei să fii gambler. Bun. Bun. Mai departe. Hai să vedem UST.D. Asta ne interesează. Dominanța USDT aici, dacă ne uităm un pic. Trebuie să-l analizăm pe toate astea, desigur, pentru a putea avea opinii structurate. De asta facem live-urile astea lungi, pentru că analizele trebuie să fie compacte și clare. Nu poți să dai în 3 secunde o analiză, că nu merge așa. Trebuie să te uiți la mai mulți factori pentru a putea vedea. Vine corecția, nu vine. Dacă te uiți la UST.D, pare într-o zonă critică. Dacă pierde regiunea asta de aici, dominanța USDT, am zis, altcoin season-ul de aici pleacă, din 383. Pică regiunea asta, pică și dominanța, pică tot. În afară de prețuri care or să urce. Deci dacă pică 381 s-a dus. Decembrie ar putea fi momentul. Ar putea fi. Discutăm mai mult de decembrie, desigur, și miercuri. Ar putea fi momentul dacă în decembrie n-am primă fază înainte de decembrie să pice regiunea asta și hai să facem așa, închidem VPVR-ul aici. Un profil ca să avem un grafic destul de compact. Înainte să pice regiunea asta, să ne bucurăm cu toții aici, cu all-time high Ethereum și toate cele, e posibil în prima fază să ai o reacție înapoi în range-ul ăsta. Ai avut-o deja, se poate observa, posibil să mai ai una, undeva aici, un fake-out și de-abia apoi corecția majoră. Dar arată bine. Arată bine, pare că uite aici selleri. Wow, oi, vă ziceam mult ceau. Daniel, ne întoarcem, UST.D, face all-time high, v-am zis. Arată structural perfect bearish. Perfect bearish. Distribuție, ca la carte. Okay. A spart nivelul ăsta, a găsit suportul în 3.8, nivelul astea din 2022 și nivelurile din 2020. Ok, de aici. Frumos. Ok, a făcut bounce-ul, s-a retestat tehnic perfect 6.53 de aici și acum se întoarce în zona asta. Na. Crezi că arată bullish aici UST.D? Nu. Mai poate să aibă încă o reacție, poate să moară greu, cum a murit aici, în regiunea asta. Până când vedem altcoin season. Acum, altcoin season s-ar putea termina, de asta e foarte, foarte bine să vă uitați, spre 2%. 2%, sub 2%, undeva 1,55%, regiunea asta de aici, ar putea fi destul de relevantă, ok? Ar putea fi destul de relevantă dacă te uiți în range-ul ăsta. Hai să ne uităm. Da. Regiunea asta aici. Aici ar putea fi un final de ciclu, un final de altcoin season, un final de orice vrei tu, poate 0,86, nu știu sigur, depinde foarte mult cât de adânc va fi acest bull market, cât de mare va fi acest bull market, dar realist vorbind până aici o să vreau să tot ies. Ok? Până regiunea asta. Bun. Cam asta pe dominanță. Arată bine. Pentru piață. Arată bine pentru piață. Total market cap 3. Suntem la total 3. Total 3. Oi. Atinge aproape targetul. Atinge targetul ăsta de aici. Pentru total 3. Ești la rezistență. Asta e destul de clar. Foarte, foarte frumos aici. Se termină ciclul cu dublu top. Improbabil dacă te uiți istoric să termine cu dublu top. Se poate orice. Dacă te uiți la total 3 care îți arată toate lucrurile în afară de Bitcoin și ETH, care ți le exclude. Ăsta e o acumulare foarte mare care probabil nu se va opri aici. Okay? Probabil nu se va opri aici. O corecție pe termen scurt ar putea veni din range-ul ăsta, poate înapoi aici, înainte să spulbere regiunea asta, să intri în altcoin season. Altcoin season real peste 1 trilion aici. Acum targetul
targetul, domnilor, țineți-vă bine, aici ar fi undeva în 1.6 măcar. 1.6 ar trebui să fie pentru corecția mai masivă. 1.6 ai putea să atingi 1,6 trilioane până în aprilie. Adică până în aprilie l-aș vedea aici, în 1.6. Mai departe rămâne de văzut dacă atinge 2 trilioane, 3 trilioane. Doar total 3. Și toată piața 10 trilioane care, îți dă seama, ar fi enorm. Dar în prima fază poate o mică corecție, dar ulterior, până în aprilie, mă aștept la regiunile astea, la 1,5 trilioane pentru total 3. Adică încă vreo 500 de miliarde, doar ce încă n-am și banii din Bitcoin, ok? Plus, că v-am zis, voi nu vă imaginați câți bani sunt, cred. Nu cred că vă imaginați. Facem super chat-urile și Polkadot și toate cele. Imediat. Nu știu dacă le-a lăsat, nu avem niciun moderator pe chat să-mi lase super chat-urile. În ce bull market este ăsta? Bun. O să aibă o corecție XRP în perioada următoare. Ne uităm imediat. Total 3, eram pe total 3. Bun, am făcut și total 3 aici la macro. La macro ne-am mai putea uita pe calendarul economic. Vedem ce ne așteaptă luna asta. Vedem ce ne așteaptă, cum începe și ce va urma. Avem așa. Bun, avem în decembrie pe 2 ISM Manufacturing PMI. Nu extraordinar aici ca importanță, dacă îți dă importanță majoră, nu prea a avut nimic aici. Avem pe 3 JOLTS Job Openings. Aici JOLTS Job Openings ne va arăta cum arată piața muncii de fapt. Asta ne va arăta. Pe data de 4 îl avem pe Jerome Powell care vorbește aici pe 4 decembrie, care este desigur miercuri și o să avem și live pe 4 decembrie. Posibil să avem și un invitat. Fed speech, Jerome Powell aici undeva la 8:45 PM, ar fi cred că 9, nu știu, 9, 45 ora României, nu știu, cred că acum suntem pe acea zonă, UTC plus 2, cred că e României, cred că e 45 ro. Vedem, dar vorbește Jerome, nu o să zică mare lucru cel mai probabil, deoarece a tot zis, cred că va tăia 25 de puncte în decembrie pe 16-17 pe acolo pe undeva. Primul lucru important vine săptămâna viitoare, vineri, aici, după cum se observă, non-farm payrolls și unemployment rate-ul. Unemployment rate-ul 4,1, consensul 4,1, probabil va rămâne stabil și asta și vrem. Nu vrem unemployment rate-ul, rata șomajului să pice sub 4, nu vrem nici peste 4,3, 4,2, o vrem exact așa, 4,1, maxim 4,2 și cred că va veni bine. Mai avem Michigan Consumer Sentiment, care și ăsta undeva la 71,8 aici. Data trecută, consensul 72, nu e atât de relevant și desigur non-farm payrolls, adică câte joburi se vor adăuga în economia americană. 12 data trecută, data asta apare consensul la 183.000, cred că vom depăși 183.000. Și cam asta e prima săptămână. Apoi desigur mai avem inflația care vine pe data de 11 decembrie, săptămâna cealaltă, miercuri, unde vom avea și live în decembrie pe 11. Bun, cam s-a mai întâmplat ceva cu alegerile, s-a mai dereglat niște procentaje, se repetă alegerile, nu se repetă, eu zic că nu. Dacă e să terminăm cu alegerile, nu cred că se repetă turul 1, cred că va fi între domnul Georgescu și doamna Lasconi, ok, între Georgescu și Lasconi. Bun. Mai departe, ne uităm și pe momentan eram pe macro un pic pe calendarul economic, deci asta. Mă aștept să fie destul de bună non-farm payrolls. Pe patron, desigur, o să pun ca de fiecare dată și vă arăt imediat, și la non-farm payrolls, și la inflație, și la toate cele, postez grafice pe care stau să le fac ceva timp, cu analize care arată cam așa. Imediat vă arăt dacă intru la colecții și intrăm la analize macro aici în Patreon. Bun, puteți dați doar follow pe Patreon, le mai pun, uite, le puteți vedea oricum, pe asta cred că puteți să o vedeți deja, deoarece pe urmă le pun adică înainte le pun pentru cei de Patreon și apoi le pun pentru toată lumea. De exemplu, rata inflației în SUA arată cam așa, și schimbarea prețului Bitcoin, adică și reacția Bitcoin odată cu șomajul și cum ar putea arăta. Putem să observăm aici ce s-a întâmplat data trecută, desigur cu analiză și anumite zone cât de cât relevante le puteți vedea. Asta cred că e deja, o puteți vedea numai dacă dați follow pe Patreon pe asta, dar astea sunt postate de obicei înainte cu o oră înainte de rezultat.
Bun, mai departe. Unde avem și o să fie și săptămâna asta la fel, adică vineri. Așteptați-vă la asta, așteptați-vă pe Patreon, avem mâine call cu cei din categoria 60 plus de Patreon, call lunar, care trebuia să fie la final de lună. Nu am avut timp, va fi mâine, în care intrăm pe Google Meets sau pe Discord, depinde care dintre ele or să meargă. Mâine cu toată Discordul face figuri, în care discutăm și lumea pune întrebări, orice. Însă la ce mă aștept în perioadele viitoare. Live trading va fi marți, nu am făcut în ultimele 2 săptămâni, nu am avut timp cu toată nebunia asta, dar marți va fi, nu știu câte trade-uri am pe anul ăsta, cred că undeva la 7, cel mai probabil. Ok, și portofoliile de risc și acțiuni vor fi updatate și ele săptămâna viitoare. Găsiți portofoliile, tot și tot ce s-a întâmplat le găsiți deja acolo. Bun, mai departe, vreau să mă uit aici să văd dacă s-a mai întâmplat ceva pe alegeri, dar nu cred, și apoi trecem la analiză pe altcoin-uri și alte piețe. Deja 2 ore și 21 de minute, de-abia ne-am încălzit, de-abia a fost încălzirea aici, de-abia pe încălzire. Bun, pentru 1 la 1 încă mai am, cred că săptămâna viitoare poziții deschise, intrați pe Discord, posibil să dau drumul și la plata în cripto pentru 1 la 1, am făcut oricum destule, probabil că nu prea mai am timp. Că nu prea am timp să le mai fac 1 la 1, dar o să am câteva săptămâna viitoare. Bun, hai să intrăm pe Bubbles prima dată. Hai să intrăm pe Bubbles, să vedem ce se întâmplă aici. Ia. Ne uităm așa, ne uităm pe HNT, Algo, iOS, aici îl vedem foarte, foarte frumos, iOS Network, pe plus, Brett, Core, Hbar, SHIB, QNT, Virtual. Virtual ăsta, interesant, interesați-vă despre Virtual Protocols aici, deoarece poate să fie un trend care să prindă foarte, foarte bine în viitor. Cu agenți specifici, ca asta face, gen să faci AI agents, nu, specifici pentru, nu știu, boss de Discord, boss de Telegram, ca să-ți facă anumite chestii. Poate să fie un trend interesat pe acest Virtual Protocol. Vorbiți, interesați-vă mai mult despre, deoarece pare un trend interesant care ar putea veni și pe monede mai mici care fac ceva similar cu cei de la Virtuals. Știu că multe lume nu vorbește despre asta, dar ar putea fi un trend care să prindă foarte, foarte bine. XRP-ul aici, $2 și 1,15, v-am zis când astea urcă. iOS-ul și ăștia pare că mai au bani din trecut, 1,07, nu cred că se va opri aici. Hbarul, la fel 20 de cenți, bine, probabil îl vedem 25-30. QNT-ul probabil va da drumul la motoare, 130 în curând, probabil, și Bainu nu stă rău, 0,000319, Brett aici pare că urcă. Workcoin-ul vedem peste 3,35, n-am retras nimic de la el, vreau peste 4 să retrag ceva. TIA încă am răbdare, 8,06, să găsească suport, măcar săptămâna asta peste 8, ar fi extraordinar, discutăm un pic mai târziu despre TIA, ce se întâmplă acolo. NT 8,6 aici, Doge undeva la 1,8, MNT undeva la 2,2, Render aici pe corecție, cu toate că a atins peste 8,7, peste 9, peste 10, voi mai retrage din Render aici, mai am deja 90% din poziția de Render. În portofoliu o să vedeți cât mai am din poziție, o să vedeți și prețul mediu pe ele. Okay. Pe Render mai am 90% din poziție, deci aș mai vrea să vând. Poziție luată, nu știu, la $2 sau sub $2 pe Render acum ceva timp. Bun, SEI aici pe corecție, PopCat Filecoin, scoase un pic capul 6, cred că n-a terminat benzina, probabil 10 plus am dat, SUI aici undeva la 3,42, dar probabil corectiv în lateral o perioadă. Într-o reacumulare, dar probabil corectiv, deoarece ești într-o distribuție, am vorbit mai devreme un pic. BIM, foarte bine, 2,8, aș vrea să-l văd peste 5 ca să încep retragerea. Fetch a scos capul 1,8, deoarece au venit cu partea de staking și cu partea de burn, care au mai adus ceva lichiditate în ecosistem, ceea ce este bine. Ceea ce este bine, am zis sparge 1.5 targetul, îl știți, probabil 2.4. Probabil 2.4 la un moment dat. Pentru el chiar corectează din regiunea asta de aici, pare că ar mai avea ceva de zis. Bun, mai departe. AI 16Z. Aici cred că tot așa, ăsta e AI-ul ăla, AI 16Z. A făcut până un virtual, ceva de genul ăsta. Honey aici la 23,7, dar ceva de genul ăsta va prinde. Gen AI16Z. Interesați-vă cum s-a creat ăsta și despre virtual protocol, doar ce sunt interesante. Sologenic am prețul mediu la 10 cenți pe Sologenic în portofoliu de risc. N-am vândut la 1, probabil o să vând la un moment dat ceva. Dar am foarte puțin. Ăsta am luat, ăsta Sologenic, pentru cine nu știe, este un real world assets pe Ripple, de asta.
Ripple crescând, îți dai seama ce s-a întâmplat și cu Sologenic, care este real world asset pe Ripple. Apu, problema cu Sologenic e că nu poți să-și ia licența. Acum ar putea, nu? De asta și crește. Casper aici pare o remontada micuță. Hai cu el în 2.5-2.6 ca să-i zic papa la revedere. Nu mai îmi place. Hai să-l scot peste break-even. Nu vreau să pierd pe nicio poziție. E imposibil să nu pierzi pe nicio poziție, dar mai parte din portofoliu este verde. SQL 4.1, MIS undeva la 2.1, GLMR 3.2 aici, de gen și audio, alt layer, pare că și-l scoate un pic capul, Dodge, Department of bla bla bla, Department of Government Efficiency, aici el bun. Bun, dacă mergem acum pe, ne vedem un pic și pe acțiuni, vedem ce s-a întâmplat vineri pe acțiuni, acest snapshot pe acțiuni de vineri. Nvidia 2.15, Microsoft aici la 0.11, Apple 1.02, Amazon 1.04, Tesla 3.69 în continuare performează bine. Și în rest neutru. În rest neutru. Ce ziceți? Vine Kennedy în România sau nu? Vine Kennedy în România sau nu? Asta e întrebarea pe 5. Ar fi un șoc. Ar fi un șoc. Rămâne de văzut dacă a fost doar propaganda lui Georgescu sau chiar vine Kennedy în România la lansarea cărții. Bun, deci avem surpriză uriașă la parlamentare. Nu știu. 26 PSD, 19 ori, PNL 15. PNL mi se pare că a luat mai mult decât mă așteptam eu. SOS 5, era de așteptat poate peste, POT 5, UDMR 5. Bun. Cred că vine. Nu vine. Bun. Pentru luna decembrie, să știi că ăștia din SUA, de asta zic că ar putea fi mâna serviciilor secrete românești pe filieră CIA FBI de fapt, pentru că lui Trump ce ar conveni? Ia ziceți voi pe chat. I-ar conveni la Sconi sau Georgescu? Nu știu, vă întreb pe voi. Ce ar conveni lui Trump? Ce ar conveni lui Trump în momentul de față? Asta e o întrebare bună de pus. I-ar conveni Georgescu sau i-ar conveni la Sconi? Și trecem la analize. A venit scrisoarea de la Trump că vine. Pare, dar până când nu-l vedem, nu știm sigur. Superchaturile. Dr. Dre, imediat. Bun. Georgescu. Deci 3 cu Georgescu. Ce ar plăcea lui Trump? Eu cred că i-ar plăcea Georgescu. Pentru că vrea să încheie războiul din Ucraina, Lasconi vrea arme în Ucraina. Trump nu vrea arme. Azi că nu le mai dă. Deci da, i-ar plăcea Georgescu lui Trump. Adică în proporție destul de mare. Doar ce viziunile. Și Georgescu a furat mult de la Trump. Aia cu Putin, când a zis că Putin este un lider. Așa a zis și Trump. Același lucru. Deci a furat multe. Georgescu fură de la cine poate. A plecat Dot. Unde a plecat, mă, Dot? Ia. H-Bar pare că a plecat. ZK pare că a plecat. Hart pare că a plecat. Ia hotel. Probabil înapoi în 4-5 cenți, mai devreme sau mai târziu. XRP pare că a plecat. Da, a plecat, tată. A plecat, tată, un pic cu delay. Aici trebuia să plece, dacă mai țineți minte. În regiunile astea trebuia să plece. Și minimum trebuia să-l fac aici și trebuia să plece deja. Un pic delay. Da, păi nu cred că se mai oprește până în all-time high. Doi nebuni senili, Georgescu și Trump. Asta e lumea în care trăiești. Dacă n-ai observat. Totul e o glumă. Axelaru, Ada Cardano. Da, nu se va opri nici Ada Cardano. Probabil înapoi în regiunile astea de aici. Nu vă puneți să vindeți la primul pump, domnilor. V-am avertizat și pe Patreon și aici. Dot, uite-l că a plecat, ai dreptate. A plecat. Probabil undeva în 24 se va opri. Țineți minte analiza pe Dot? Ia uite aici volum. Analiza pe Dot. Daniel, mai crește Dot. Mai crește. Unde să cumpăr și eu Dot? E bine, când ăsta o să atingă 24. Sunt șanse mari să atingă.
23-24. Nu știu dacă mai sus, rămâne de văzut. Dar șanse mari să-ți închidă toată inegalitatea asta. Cripto ți le închide dacă ai observat. E atât de simplu pe cripto. Ți închide inegalitatea asta de aici până în 24 și aici o să vină Daniel, n-am cumpărat Polkadot. Să cumpăr acum? Să cumpăr acum după ce am stat live-uri între și am zis să stai bottom. După ce am stat live-uri între și eram aici și am zis că vă pocnesc. De aici dacă vine unul să mă întrebe aici, pocnesc ecranul. Deci pur pocnesc ecranul. Deci îi dau o palmă de zboară. Să duce și live-ul cu totul. Deci dacă vine unul să mă întrebe dacă cumpără Polkadot aici, dau o palmă la cameră. Că nu se mai poate. Adică atâtea live-uri, Daniel, unde cumpărăm Polkadot, păi bată-mă aici, adică de frumusețe planetară. O frumusețe planetară din planetă. Din planeta planetelor, ok? Aici. Deci da, bine, da, probabil odată ce va sparge regiunea asta, probabil va închide toată inegalitatea asta. E simplu, la obiect. Știi ce n-am făcut noi? Dar hai să mergem la super chat-uri că mă înjură lumea. Nu mă mai înjurați. Nu mă mai înjurați. Atât de tare. Puteți să mă înjurați, dar nu atât de tare. Bă, măcar acum mă înjurați cu burta plină, cu moet, de unde vreți voi, o vacanță tropicală. Nu e niciun fel de problemă. Că am ajuns până aici, nu? Mai departe. Bun. Păi, cred că o să întrebe. Sunt absolut convins că cineva o să întrebe de Polkadot la 30 la cât intră. Sunt absolut convins. Cum întreabă acum Daniel, la cât iau Bitcoin. Bun. Să nu zică lumea că sunt agresiv. Nu, este o palmă virtuală. În niciun caz. În niciun caz. Bun, Zimbru a dat aici 23,99 la mulți ani, români, fiți puternici și credeți în voi. Așa mă, asta da. Rezonez. La mulți ani în România să mergem înspre bine, zice Costi Mai Bit. Asta vrea toată lumea, să mergem spre bine. Dacă să mergem spre bine, trebuie să votați inteligent. Îl salut pe pensionarul Grădinaru. Hai cu Bobber on top. Ia uzi. Bobber s-a dus bine, bă, s-a dus bine Bobberul. Dacă listează Binance ar fi extraordinar. Se pare că ne îndreptăm spre naționalism. Dacă mai urmează și o criză economică majoră, toate partidele de centru din Europa o să piardă enorm. Da, așa este. Credeți că nu vine? Istoria pare că se repetă la virgulă. Pare, momentan că se repetă la virgulă. Ar urma o criză care ar veni în următorii ani, nu trebuie neapărat 2025-2026. Nu trebuie neapărat. De exemplu, domnul Sima a zis că ar putea 2025-2026, poate. Că ar putea, trebuie să ne uităm la anumiți indicatori. El a mai zis că de MicroStrategy și cu el vorbeam de asta, că ar putea fi din nou acel lucru care aduce Bitcoin în bear market și pot să fiu de acord. Nu mi se pare de sustenabil ce se întâmplă pe MicroStrategy, dar poate vorbim mai multe în viitor. Bun, mai departe, analiză portal. Facem portalul. Portal USD. Facem portalul neapărat. Păi portalul e în bottom, exact unde l-am lăsat și data trecută. În bottom. Probabil va încerca să închidă spre $1 mai devreme sau mai târziu. Volumul este acolo. Tot ce vrei este acolo. Acum mai ai aici o mică zonă undeva în regiunea de 0.46. Da, destul de important range-ul ăsta. Și apoi mai avem undeva la 0.5 aici. Probabil cu o mică corecție de aici, dar ulterior cred că va încerca să închidă măcar zona asta de aici. Nu cred că poate mai sus, poate mă contrazice, poate nu, dar cred că asta ar putea. Cred că asta aș vedea. Okay? Un bottom structural foarte bun. Foarte, foarte bun. Adică foarte bun. Așa se rounding bottom de frumusețe planetară aici pentru asta. Criptomonedele așa fac bottom-urile. Bun, mai departe. Păi suntem sclavii Europei și punct. Ieșiți la vot, zice Bobber. Aici că suntem sclavii Europei. Suntem sclavii corporațiilor care totuși ne dau anumiți bani să supraviețuim. Adică trăiești cel mai bine din istorie. Dacă e să o iei așa. Noi ne plângem pentru că n-am văzut război. Noi ne plângem pentru că n-am văzut foamete. Noi ne plângem pentru că nu le-am văzut pe astea. Dar istoric trăiești cel mai bine. Oamenii munceau și mai mult în trecut și primeau și mai puțin. Eduard, dă-i pe GSP. Ce Max aici. Mersi AI Music pentru 10 Daniel în membership. Tot respectul discuții de genul până dimineață. Much love, Adelin. Bă, sper să rămâneți cu ceva după ele și nu cu cine să votați, ci cum să gândiți. Că asta vă dau aici. Cum să gândiți? Inteligent.
Bun, salut Daniel, la mulți ani ce impresie ai despre OFN, Open Fabric? OFN, hai să ne uităm la OFN. OFN. OFN, USD. Ia. Și ajungem și la alea mari imediat. Aveți puțin răbdare, știu că este ora 11 în România, în Olanda este 10, de-abia ne-am încălzit, 2 ore și 35 de minute. Bun, dacă ne uităm aici la OFN, avem nivelul de 0.18, destul de relevant. Dacă ne uităm pe 4 ore, același lucru. A atins zona de rezistență, poate vedea, pe care cred că am trasat-o data trecută. Avem aici, bounce, ceva volum. E posibil și ăsta la un moment dat să-ți vină să-ți testezi regiunea asta. Deja aș pune niște seluri aici. Deja aș pune niște seluri în 0.26, dar asta sunt eu. Adică, asta sunt eu, nu trebuie neapărat să fii și tu, știi? Dar aș pune niște seluri în regiunea asta de aici direct. Nu știu dacă ăsta va mai urca peste range-ul ăsta. Speranța moare ultima. Asta ar fi prima zonă, ar mai fi pe urmă 0.35 aici. Arată cât de cât abatem aici și volumul este acolo. Și atunci de zonele astea superioare. Dar asta ar fi zone de sell toate și mi le-aș pune deja eu. Dar ce pot să atingă weak în regiunea și apoi să nu mai vezi niciodată acolo. Bun. La mulți ani în România, ce DUC, Match Love Man, crezi că TIA poate trece $30 în ciclul ăsta, am prețul mediu 10, orice este posibil. Prețul mediu 10? Victor, ce ai făcut pe bear market? Cum să ai prețul mediu 10 pe teta? Vai de capul meu. Vai de capul meu, greu, adică zic sincer, dar uite-te aici la teta. Se preconizează că ar putea veni o listare pe Coinbase și vă ziceam, este important că teta nu este pe Coinbase și ar putea avea momentul ei. Având în vedere că are supply limitat de 1 miliard, având în vedere că teta face parte din garda veche și a ținut aici, a dat doar un pic, un preview aici și a ținut gloanțele, ceea ce se poate observa. Acest volum nu vine de nicăieri, vine de la market maker și a păstrat gloanțele foarte, foarte bine. Primul volum, al doilea volum. De obicei ar trebui măcar un 3-8 să testeze aici, după o corecție, desigur, dar asta arată Wall Street Chit. Acum să atingă 30 e fantezie, ok? Nu înseamnă că nu se poate, depinde de bull market. Poate să facă all-time high, bă, poate, dar în mare parte realist pentru noi, 7.45 ar fi realist. Și apoi regiunile superioare 11-14 ar fi realiste. Că face all-time high rămâne de văzut. Dar primul sell va fi executat în range-ul ăsta, între 5 și 7 pentru mine, cel mai probabil. 20-30% rămâne de văzut pentru TED. Momentan încă aștept. Aici o corecție normală după ce ai avut pump-ul ăsta masiv aici pentru TETA. Pe termen scurt ai putea să începi să închizi ceva de aici, dar istoria îți spune că nu se va opri aici. Ok? Istoria spune că odată ce transformi din nou range-urile astea, e posibil să ajungi mai sus, doar cel mai disbelief în momentul de față, dacă te uiți. Ești în necredință, nu crezi că se poate întâmpla să atingă regiunile astea de aici. Cu toate că dacă te uiți la TETA și punem un VPVR aici, pe TETA, nu un VWAP, un VPVR rapid, putem vedea regiunea asta. Trebuie să dăm zoom out, 2 secunde. Așa, bun. Poți să vezi regiunea asta de aici de reacumulare macro. Odată ce ai spart 1.4, vorbeam de 1.4, am zis că aici începe bull-ul, a început, că e pentru teta. Mai ai 3.4, 3.7, spargi zona asta, nu mai ai nimic până în 6.7. De fapt 6, cât e aici? 6.2 până în 7.6. Asta e zona. Peste 7.6 orice e posibil, inclusiv vis-100 de 30. Inclusiv, dar din nou nu trebuie să te calci, nu trebuie să dormi pe ureche că se duce în 30. Ai prețul mediu mare. Adică ăsta a fost $10 și ăsta a fost 50 de cenți. N-ai putut să scazi prețul mediu măcar în 4-3. Adică prețul mediu foarte mare. Prețul mediu mare. Bun. Mai departe. Dar TETA arată bine. TETA arată bine. De obicei continuă peste nivelul ăsta. De obicei. Acum vedem bottom structural foarte bun. Minim în urcare foarte bună aici după corecția asta. Am ajuns să vedem un maxim în urcare peste 3.8 și atunci ai targeturile astea în 7.3 până în regiunile superioare. 7.3, 6.8 rămâne de văzut. Vezi că simt la 1.5 îl văd peste 1. Îl văd peste 1. Bun, mai departe. Crezi că TIA, scuze, am citit greșit. Da, bun, crezi că TIA. Bun, am citit greșit. Mea culpa, am citit TETA, nu știu. Mă gândesc la TETA. Facem și TIA imediat. Deci cred că TIA poate trece de 30, da. Cred că TIA, da. Deci ai prețul mediu 10. M-am potolit. Te-am certat degeaba. Trebuie să-mi dau 2 palme. Bun.
M-am certat degeaba, dar v-am făcut teta. E ok. V-am făcut teta. Bun, Tia. Tia, frumos, volum, a spart nivelul care ne trebuia să fie spart, 6-6, seamănă cu Sui înainte de continuare. Bine, atâta timp cât menținem 6-6-6-8 ca suport la un potențial retest, taritul rămâne 11-13 și e posibil chiar mai sus. Asta da, doar ce este nou ar putea. O dată ce să ne uităm la VPVR aici. Am stat la VPVR aici, Tia USD. Nu știu dacă Tia USD este real, dar o dată ce ăsta a urcat peste nivelul de 6-8, nu prea mai are nimic, măcar până 9-2, 9-7. Sparge și nivelul ăsta, nu mai are nimic până în 15, apoi mai e un pic de rezistență undeva 16 și apoi nimic. Aici. Pentru el. Volum e acolo. Adică uite-l. Foarte frumos volumul. Foarte, foarte frumos. Mic pullback și continuare probabil. Dacă vine pullback-ul. Dacă nu, direct. Îmi place. Îmi place pentru nivelul ăsta. Probabil va închide inegalitatea asta, la fel ca precedentele cazuri în care am vorbit mai devreme. Probabil va închide măcar 11-8, probabil 12-7 și vedem de acolo. Dar nu cred că se va opri acolo. Odată ce merge aici nu va mai avea mare rezistență Tia. Putem să vedem. Avem lucru pe care îl căutam. Avem cross între 21 EMA și 9 pentru altcoin-uri. Asta vrei, după corecții de genul ăsta, asta vrei să se întâmple. Ia cazul Sui, e perfect. Ții nivelul ăsta, următorul target 11 și apoi spre all-time high pentru Tia. Frumos. Frumos, frumos, frumos. Frumos. N-ai încă zona superioară pentru RSI? Bine, e bine. Cred că poate în 30, dar în prima fază, ce vrei să vezi aici pe timeframe-urile mici? Daily-ul vrei să țină 9 EMA sau 21. Ar fi foarte, foarte frumos să țină 9 EMA, adică regiunea de 7-6. Să vină pe aici, bam, sau un mic week, poate, cine știe, 6-8, unde e 21 EMA și continuare. Atât. Nu pot să fiu bearish până când nu se întoarce sub 6. Ok. Orice retesta acolo, în regiunea aia e bullish. Cu suport. Desigur, mai departe. Mai departe, aș fi curios să aud pilda copacul Maclav. A fost, Marius, a fost de atâta timp la pilda copacul. Nu mai repet momentan. Poate o să mai fac video la public odată. Jesus Coin. Jesus Coin. Jesus Coin. Unde îl găsim pe ăsta? Uite-l aici. ENA. Ajungem și la ENA imediat. Jesus Coin. Ăsta era din 2017. E aici. Ăsta e din 2023. Jesus Coin. Se trezește Jesus. Binișor și ăsta. Probabil va încerca zonele astea superioare. Traiectorie decentă aici pe Poloniex. Probabil va încerca range-urile high, poate cine știe all-time high pentru Jesus Coin, dar n-are ăștia tranzacționat de câteva persoane, nu știu dacă poți să și ieși din așa ceva dacă intri. Asta e problema pe Jesus. Arată bine. Bun, Bogdan Costea, mersi de super chat, n-ai zis nimic. Daniel, te apreciez pe tine și pe domnul Sima. Data viitoare când organizați Twitter, bine să stabiliți dinainte cine ia cuvântul. Da, e ok. Ok, cred că a fost spumos, a zice, totuși. A fost pe spuma mării. Bun, ce mai vedem aici? Mai departe. La cât vezi un maxim pe FET și SUI și o analiză dacă se poate? Azi de Fetch. Fetch, cred că multă lume e interesată de Fetch. Fetch. Nu mai am apă. No water. Bun, Fetch. Încărcat grafic, tată. Încărcat grafic, trebuie să-l ștergem. Țineți minte 1.5. Trebuie să ștergem graficul ăsta. PPVR-ul îl scoatem și pe el momentan, ca să avem o claritate cât de cât aici. Bun, dacă ne uităm, avem nivelul de 1.10 ca suport și desigur am avut nivelul ăsta ca rezistență 1.55 până în 1.6, rezistență fake out aici. Aici ai avut suport un pic mai sus chiar. Un pic mai sus aici. Let me cook, chat. Let me cook. Bun, deci asta ca să fie real. Am avut aici suportul, distribuția, am avut aici fake out-ul, am avut aici reacumularea până nivelul ăsta de 0.71, care a fost nivelul precedent în care ai reacumulat înainte de evadare. Ai avut aici
nivelul din nou de fake-out rezistență. În tot acest timp ai încercat niște minime în urcare aici, inclusiv în regiunea asta, în afară de ăsta, care n-a fost. Iarăși minime în urcare și în sfârșit a evadat. Acum întrebarea e, targetul ar trebui să fie în 2.49 real, măcar 2.2. Nu cred că ți-ai atins targetul, de asta zic că altcoinurile mai iau benzină aici, de-abia să da pump, adică. Bun, asta atâta timp cât menține 1.6 la un retest, bullish, minim în urcare, minim în urcare. Ulterior îl vedem în 2.4 cel mai probabil pe fetch, că nu și-a atins targetul lui. În 2.4 vedem ce se întâmplă aici, e discutabil, eu zic că ar putea să mai facă, dacă te uiți pe weekly, arată bine, arată pregătit pentru all-time high și sunt șanse să-l facă. Acum dacă îl face, unde voi vinde? Doar ce am intrat în 55 de cenți. Voi vinde între 4 și 5 dolari în primă fază. 30% probabil, nu știu, deoarece aici va fi greu. Poate chiar mai mult, rămâne de văzut. Acum visul meu ar fi 7 până în 10. Dar nu știu dacă vine pentru fetch. Depinde foarte mult cum se mișcă. Concluzie. Termen scurt. Aici bearish, probabil va face un retest la fel ca Bitcoin și ca Ether și ca toate cele, cum am văzut mai devreme. Va încerca un retest în regiunea asta. Nu trebuie musai. Ar putea. Un retest aici și apoi continuare, probabil 2.4. Acum, ăsta dacă e bearish, se va întoarce sub 1.55 și atunci n-aș vrea neapărat să-l văd acolo. Ai volum, ai tot ce vrei, ar trebui continuarea săptămâna viitoare după o mică corecție în range-urile superioare. Ok? Bun. Dar îmi place. Maxim, nu știu cât o să fie, că nu-s Baba Vanga, dar 5 ar putea atinge, 4-5 ar putea atinge și maxim 10, dacă vrei să o iei așa, maxim 10. Iar SUI similar, acum dacă SUI ar atinge capitalizarea lui ETH, Doamne ajută, dar nu cred că se întâmplă. Solana din 2021 ar atinge 27 de dolari, acum desigur mai intră în circulație monede, acum ar fi 18-20, dar nu cred că atinge atât de mult, sincer. Cred că SUI va reacumula nivelurile astea, deja e pe minus aici, undeva la cât 13%, a fost undeva la 24%, ar putea veni undeva în range-ul ăsta 30-35% pe minus, ar putea reacumula similar cu fetch, ar putea reacumula range-ul ăsta de aici, undeva în 2-3 și de-abia apoi să-și reia, la fel ca fetch, să-și reia regiunea de 3-15 și apoi să meargă spre nivelul ăsta. Spre asta înclin în momentul de față în ceea ce privește SUI aici. Și că am jucat înainte povestea, acum apare un pic de distribuție pentru a putea muta un pic zonele superioare la un moment dat. A zice, dacă ne uităm aici și extrapolăm un pic, dacă mergem din range-ul ăsta, deja ai atins 1.618, ai putea avea pe urmă 5.6, maxima zice ăsta la fel 10, dar nu mă culp pe ureche să-l aștept acolo, în niciun caz, o să tot vând și o să tot vând și o să tot vând. Bun, mai departe, o analiză pe NEO. Da, NEO, erau câțiva indicatori de altcoin season, mai știți? Mai țineți minte XRP BTC? Mai ține cineva minte XRP BTC? Da, mai ține cineva minte NEO? NEO peste 23, aici începe altcoin season-ul. Din nou îți confirmă faptul că nu ai început încă altcoin season-ul, ci ăsta e doar preview. NEO când va urca peste 23, țineți-vă bine de altcoin season. XRP BTC deja a dat primul lucru. Cei care sunteți vechi aici v-ați mai uitat la analizele astea și vă ziceam, ia uite-o, start of altcoin season, yes sir, XRP unde o să aibă probleme? Păi când o să ajungă în paritate cu BTC aici. Încă tot mă întrebați de XRP. Când ajunge aici 000287 până în regiunea superioară 003370, aici sus de tot, ok? Foarte, foarte bine. Deci aici, odată ce ajunge, probabil și versus dolar va avea probleme, ok? Dar mai are, după cum observăm aici. Bun. Mai făcut mutarea asta? Da, domnule, am mai făcut-o. Uite aici, XRP, nimic nou. Uite-te aici, 2014 au capitulat altcoin-urile. Apoi am văzut urcarea asta care s-a dus mult mai sus, vezi? S-a dus mult mai sus, dar au început problemele imediat peste mutarea asta. Decembrie 2014, altcoin season. 2017, martie, ai avut aici până în mai, altcoin season. Ai avut corecție, iar altcoin season aici, dar până când ai atins zona asta nu. 2021 pe care vi-l amintiți? Ia să vedem aici. Decembrie 2020 a făcut. Aici a făcut în noiembrie.
un pic mai devreme. Aici s-a urcat, oare face retest? Rămâne de văzut dacă face retest aici. Aici a făcut retest în martie. Altcoin season, de aici a început altcoin season, în martie, ok? După ce a făcut retest. Martie până în mai, ce să vezi, ce să nu crezi, aici, altcoin season. A început ăsta să... corecție majoră pe piață. Corecția majoră, că ați rămas atâta timp aici, ar putea veni când XRP BTC atinge 0,0003761. Nimeni nu vă arată asta. Aici. Corecție BTC ar putea fi în cărți. Corecție BTC, care desigur când corectează va trage în jos și paritățile versus dolar, dar și cele versus BTC, nu? Deci corecție BTC, targetul nu e atins, îți arată că încă nu ești acolo, ok? Încă nu ești acolo. Dacă luăm cazul 2017, asta s-a dus mult mai sus, deci nu e neapărat că atinge imediat, dar aici poți să te gândești că odată ce ți atinge peste 003792, e pe vine, ok? Odată ce XRP BTC, țineți-l pe radar, urcă peste regiunea asta, 30% corecție pe BTC incoming, ok? Aici. De asta îți arată că încă nu ești acolo pe corecția aia. Ar putea fi, dar acum să extrapolăm, aici a început noiembrie, aici a început decembrie, cu o lună un pic decalat. Aici a venit altcoin season în martie, decembrie. La vreo 3 luni distanță. Totuși ăsta n-a urcat atât de mult, s-a oprit aici. Fix aici s-a oprit. Unde e momentul de față și apoi ți-a făcut pullback. Dacă faci și ăsta așa, poți să amâni altcoin season. Dacă nu, vine direct în decembrie, cel mai probabil. Și ăsta a fost doar un fluc aici, în regiunea asta. Bun. Destul de clar că altcoin season-ul ăsta a fost mult mai mare decât ăsta, poți să arate Ripple aici. Nu știi ce se întâmplă. Din nou, uite foarte, foarte atent, poți să zici că deja asta a fost mutarea în primă fază și a început de fapt de aici, din iunie, nu? Mutare și acum ești aici, în regiunea asta, de altcoin season. Rămâne de văzut, îl mai analizăm. Dar relevant, a zice, bun. Mersi, Cionuț, mersi. Bun, Nio am făcut, e și el acolo, Nio, când ajunge și el peste 25. Magie, vrăjitorie, altcoin season, ce nebunie. Bun, un maxim pe Solana și Gold ciclul ăsta. Un maxim pe Solana și Gold. Sol USD. Vă reamintesc 15% discount pe Patreon la toate tiers. Toate, încă vreo 15 minute când mai stăm aici, 20 de minute. Bun. Bun. Dacă v-a ieșuat plata pe Patreon, reîncercați-o. Încerc cineva că i-a ieșuat plata pe Patreon. Mai încearcă. Sau pune alt card. Du-te la tine la profil la Patreon și reîncearcă plata. Deoarece câteodată Patreonul îți face figuri câteodată și n-am ce să-i fac. Bun. Ne întoarcem. Solana pe acest ciclu. Pe acest ciclu, dacă extrapolăm un pic ce s-a întâmplat cu ETH, repetă istoria ETH la virgulă, știți că am avut și acel video, dacă ar repeta la virgulă, ăsta a făcut 221% peste all-time high, ca să-l extrapolăm un pic așa, 221% ar fi undeva aici, 800 și ceva. Și ar putea fi 800 dacă faci același lucru, desigur, ca Solana, ca ETH în ciclul precedent. Ai atinge 2618, ai atinge 3618. Acum, la nivel intermediar, eu o să execut peste 420 sau spre 400. O să încep execuția de Solana cât mai am. Care vă reamintesc că am prețul mediu sub 10. E 10 și un pic, ceva pe acolo. Nu mai am apă, nu mai pot să respir. Bun. Deci ăsta, 433 aici, sell, nu știu, mai am 50% din poziție, o să mai vând 20, restul aici, în regiunea asta. Deci aici ar putea fi un maxim mai mare, dacă vrei să te uiți la el. Dar nu-l aștepta pe ăla, ca Toma credinciosul. Începe să adică pe parcurs. Nu-mi zice să te uiți la un guru, cum zicea domnul Sima că sunt un guru. Am zis, nu sunt un guru. Te uiți la un guru, știu eu unde trebuie să vinzi. Bă, nimeni nu știe, că nimeni nu e Baba Vanga. De asta avem anumite zone în care am putea să ne uităm la nivel intermediar, la nivel superior, pentru a putea ieși pe parcurs. Nu odată.
Nu odată, că nu știm noi topul și bottom-ul. Nouă ne place plăcinta de la mijloc. Bun, avem 433 aici ca target. Principal peste all-time high, pe care cred că Solana va face. Termen scurt totuși pare un pic corectiv. Nu m-ar șoca cum ați mai devreme întoarce la 200 și un pic. 210, 215. Bun, mai departe. Bun, e-gold mai era aici. E-gold. E-gold am zis, între 100 și 200. Între 100 și 200 pentru e-gold. Dacă ne uităm. Bun. În primă fază 65 aici, în termen scurt, pare un pic corectiv e-gold, dacă ne uităm. Vezi aici Wico ăsta în 49, probabil a avut un seller mare aici, probabil zona 39 ar putea fi. Eu zic că ăsta poate, măcar înapoi în 65, eu cred că ar putea, având în vedere că seamănă foarte mult cu Polkadot, să-ți închide din egalitatea asta 117 până în 191. Mai sus, mai greu. Să fim sinceri, mai sus, mai greu. Se poate? Bă, eu zic că s-ar putea, dar depinde foarte mult de direcția pieței și de lichiditate și de multe alte chestii. Dar din nou, realist vorbind, astea două zone istoric ar putea fi pentru e-gold. Și cam atât. Am prins pe e-gold topul, dacă mai țineți minte, aproape perfect. Mulți mă înjurau aici. Reminder. Mulți mă înjurau aici. Eram bearish pe e-gold. Acum mulți mă înjurau aici că eram bullish pe e-gold. Cum să face, domnule? Cum să face, mă, tată? Cum să face? Asta zic. Cum să face? Dar da, ok, probabil undeva în 66 ulterior și vedem după. Iar RSI-ul mai are. Mai are de mers. Bun. Nu pot să dau mai mult de 25 de lei odată, zice Alina Boldura. De ce? Alina, de ce? Bun. Bun, am făcut aici, dar nu mi-ai zis ce vrei să fac. Nu pot să dau mai mult de 25 de lei odată. Ok? Văd că cineva a putut să dea. Analiză pe Badger, te rog. Badger, care Badger? Badger. La fel și ăsta în bottom, Badger. Probabil înapoi în 4-5, ulterior dinapoi în regiunea asta. Nu știu dacă va mai trece ăsta de 12. Deci fă-ți planul exit până aici. Vedem dacă astea ar fi manul ceresc, dar nu știu sigur. Dar e în favoarea ta momentan. Dublu subsol aici cu potențial în regiune superioare. AMP Express, super chat-ul minim este 25 de lei. Sorry. Bun, mai departe. Sau Teta și NS. Teta am făcut deja, NS. Dacă star peste ele îmi pare rău. Nu asta vreau să fac, dar poate mai sar câteva câteodată. NS, în prima zonă take profit. Era deja aproape zona take profit NS. Frumos, portofoliu de risc. Take profit, o să iau cel mai probabil săptămâna viitoare. Ești în zona take profit aici. Poate să meargă mai sus, da, dar iau probabil 30-40% aici pe NS. Entry-ul aici, adică textbook bottom. Am mai vorbit de asta. Textbook bottom aici pentru NS. Da, probabil regiunile astea. O să iau range-ul ăsta 47-40 plus și apoi o să mai iau 78-80 pentru NS. Bullish, dar la rezistență, clar. Un coleg mi-a dat mesaj că nu vinde XRP până la $100. Bravo, să nu vândă. Să vezi cum rămâne backholder încă 10 ani de acum încolo. Încă 10 ani de acum încolo o să rămână pe val. Bun. Deci da. Ar trebui să vândă ceva. Zici și tu să vândă ceva, că ea rămână backholder până la 15.000 de ani distanță. Bun, poți face o analiză pe Equitor Stock, EQNR. Hai să ne uităm. Equinor ASA, cred că ăsta e, pentru că l-am mai analizat. Bun, a atins targetul la 22, după cum se poate observa aici.
Avem nivelul ăsta de 18, care ar putea fi un nivel din nou. Și cel de 12, bearish din punctul meu de vedere, în continuare, atâta timp când nu reia 31, dacă ne uităm la daily, ceva volum vine un pic aici, poate un mic bounce în range-urile superioare pe termen scurt, dar ulterior cred, după cum arată, trebuie să ne uităm un pic și la indicatori. Cred că ar mai putea continua aici, dacă ne uităm, da. Ulterior, după un pump, probabil va încerca poate regiunea de 20 ceva un pic, 28. Cred că ulterior vine și atinge 17, că sub 20, probabil înapoi în 12. Aici ar putea fi interesant, dacă își revine din nou, vezi că ăsta are buf. Dacă revine din nou sub 12 sau spre 12 ar putea fi relevant, dar bearish pe. Bun. Mai departe. Analiză pe Polkadot, dacă ar fi să vizi o parte acum, cât ai închide din poziție. Acum? Depinde unde ai intrat, nu mi-ai zis. Mersi. Mersi de ajutor. DOT-USD. Aș ieși, nu știu, 20%. Cred că merge mai sus. Cred că merge aici. Și aș vinde aici 16, aș vinde aici 23. Aici poate un 10-20%. Aici încă 20%, aici încă 20% și aici încă 20%. Nu știu dacă a mai rămas. 20, 40, 60, 80, 90, 150, 170. Glumesc. Deci da, cam asta ar fi. Aș vinde aici o parte, 10, 20% aici, așa deja 30% exit. Aici aș fi 50% exit și restul peste regiunea asta. Dar pare, cum arată weekly, uite cum arată weekly-ul. Ai avut sell până aici și imediat. Există lichiditate. Există lichiditate. Anunci privire pe U. Yes, sir. Cum să nu? Ești pe X-Portal? Super chat pe X-Portal? Ce a dat un super chat pe X-Portal? Mă găsiți Daniel Niță. Simplu. Simplu pe X-Portal, Daniel Niță. Bun. Hai să ne uităm la U. Foarte bine. Foarte bine. Bottom foarte frumos aici pentru U. Probabil înapoi în zonele superioare. Deja aproape de atinge 33. Cred că va veni un 61 și probabil $1 la un moment dat înapoi. Îl văd peste $1 pe ăsta. Volum. Place. Probabil $1 și. Dacă face all-time high, ai putea vedea regiunea de 1.56 ca primă zonă interesantă. Bun, altceva. Bine. Bun, unde rămăsese, mamă, am trecut aici. Sau Daniel Fed se mișcă bine, cred că ajunge la 8 și cred că următorul invitat este Mr. Spread, like. Nu este Mr. Spread. Este cineva care are un proiect românesc și, de fapt, nu este neapărat românesc, dar nu este Beni. Sau Daniel Fed se mișcă bine, cred că ajunge la 8, l-am făcut mai devreme. Peer, Vulcan Forge analiză, Peer. Ia să dăm Peer. Peer USD. Ne uităm un pic pe Peer. Un pic. Peer. Da, bine, probabil va încerca 5 și apoi 8. Nu știu dacă urcă peste regiunea asta. O dată ce ți-a spart nivelurile astea, mai greu, plus n-ai nici volumele corespunzătoare. Cred că da, în prima fază vei vedea 5, 8, vedem dacă și mai sus de atât, gen 16, 19, dar momentan probabil fă-ți targeturile pentru nivelurile astea 2 de aici pentru Peer. Bun, ce mai vedem aici? Hyperliquid lansat, eu zic să fiți atenți pe el. Nu știu ce este. Abar n-am. Bun, mai departe. O părere pentru fil, media mea de intrare 4,7. Fil USD. Nu era. Avem nivelul ăsta de aici de 9,310. Asta era zona de bottom, la fel ca Polkadot. Uite și volumul, foarte, foarte frumos. Da, probabil aici, în prima fază, 90. Și vedem, sparge 90, închide la fel ca Polkadot până 25. Fă-ți planul de exit până aici. Ok, până aici. Între 40 și 27. Eu aduce mai repede spre 27, 28 decât 40. Dar în general, acest moment în ce se formează bottom-ul, măcar îți închid inegalitățile astea de aici. Ok? Ar veni undeva până în 25 pentru Filecoin. Deci aș vedea un 25, dar în prima fază regiunea asta de aici.
Bun, Gabi STV, bine ai venit pe Patreon. Vă reamintesc, pentru încă câteva minute aveți reducere 15%. Bun, mai departe. Pare pentru fil am dat-o. Gala, un TP1, TP2, TP3. Gala. Gala USD. Imediat ne uităm. Imediat ne uităm. Bun. Gala. 004 pentru Gala, primul target 0051, avem nivelul ăsta, pentru Gala, din nou s-a întors aici, cred, rămân aceleași profituri aici, 14,26 de cenți. Toată inegalitatea asta până aici, simplu, până în 26, out, bye bye, forever. Out, bye bye, forever, măcar o bună parte de aici, da, 14, 26, maxim 58 a zice. Pentru asta. Astea două zone, concentrează-te pe ele. Arată bine pentru continuare, Gala. Mai departe am rămas la Gala. Vine mașina cu pâine. Yes. Dacă nu știți despre ce este vorba, intrați pe Twitter. Este un moment incredibil din bear marketul trecut, care l-a marcat într-un fel sau altul. Beru. Intrați pe Twitter aici, îmi dați-mi și mie un follow, Real Daniel Nița, și am găsit și pe Instagram, vă arăt și Instagramul imediat. Nu l-am. Dar îl găsiți voi în descriere, dacă ne uităm aici, unde e. Aveți aici și butonașul de like, cum ar zice cineva, butonul de like îl găsiți aici. Dar dacă intrați, aveți aici jos, TikTok, toate cele, Instagramul vi-l arăt imediat. Iotel, Instagramul mă găsiți și aici, Real Daniel Niță, musai pe like și follow și aici și pe Twitter, pe X, pe X-ul lui Elon Musk. Dar ziceam de asta cu vine asta cu mașina de pâine, e de aici. E de aici dintr-un live epic pe care din păcate momentan nu mai puteți vedea decât partea asta pe care v-am tăiat-o eu. Petrișora Alex, welcome to the moon. Bun. Mai departe. Salut, apreciez efortul pe care îl faci. Felicitări pentru video cu domnul Sima. Te rog părere despre Paul. Mersi. Despre Paul, Mobile, Xai și Crow. Ui, ai dat aici. Facem două dintre ele. Paul și Crow îți fac. N-ai specificat, dar îți fac Paul și Crow. Paul USD. Rămâne să stăm aici până dimineață. Bun, nu mai lăsați super chat-uri că închidem. Deja 3 ore. Adică închidem baraca. În curând. Bun, mai ne vedem și miercuri. Pe Patreon ne vedem săptămâna viitoare. Bun, dacă ne uităm aici la Paul, nu e asta. Hai să ne uităm la Matic. La Matic trebuie să ne uităm. La Matic. Bun. Fură mult ZK Sync și toate celelalte. Pentru Matic aici, nu mai e singur, probabil 93.12 ca target. Mai sus nu știu, vedem. Dar probabil un mic pullback și ulterior 96.12 pentru Matic. Regiunile astea de aici. Vedem dacă poate mai sus de atât. Momentan ar putea, având în vedere că ți-a reacumulat aici. Dar ar putea fi un fel de ripple. Să se întoarcă aici și atât. Să se întoarcă genul 1-3. Eu zic că da, putea fi un ripple. Să întoarcă aici să-ți mai facă ceva de genul ăsta. Bam, până următorii 15.000 de ani, până când îți face breakout. Ar putea. Dar zona asta o văd, 1.316, rămâne de văzut. Claudiu, printr-un super chat, mersi, imediat. L-am făcut mai devreme, cred că, USD. Ne uităm. Bun, și am zis că mai facem aici Cro, că ai dat 100 de lei super chat, Cro USD. Cronos a atins bottom mai repede decât mă așteptam, dar mă așteptam să-l atingă. Era undeva aici, în 2 cenți, dacă mai țineți minte, bottom final pentru el. L-a atins mai devreme, l-a atins în 0.46 și acum a atins primul target de aici, undeva la 16. Cred că îl va atinge și pe ăsta, 31.50 și atât. Nu-l văd mai sus de atât, dar arată bine în continuare, arată reacumulare aici, bull flag. Probabil ulterior 32 de cenți și vedem ce se întâmplă acolo, 32.50. Rămâne regiunea asta de aici ca target pentru Crow, dar bine Crow. Nu știu dacă mai urcă peste 50 de cenți ăsta, sincer. 50 ar putea, dar mai sus mai greu. Îi dai șansele lui ZK Sync la 4-5. Șanse sunt orice, dar nu m-aș culca pe ureche. Peste 1 execut cu 5 pe mâini la ZK.
Momentan 21 a atins primele targeturi, normal corecție de aici la ce ți-a atins. Următorul magnet, următorul pupas este 31 de cenți pe care probabil îl va atinge după cum arată aici. Mai sus vedem ce se întâmplă. Dacă ăsta e bottom-ul, am putea vedea 0,47 și ulterior magnetul final în 3,618. Poate mai sus, poate. Dar magnetul ăsta final e aici, după cum îl vedeți. Asta toate sunt take profit. Depinde foarte mult ce vreți și cât aveți în el. Dacă aveți prea mult, take profit 1, dacă aveți mai puțin, take profit 2, dacă take profit 3. Dar posibil să nu-l atingă pe ăsta, nu se știe. Faza e că arată bine și monede de genul ăsta măcar îți merg spre 1, măcar, dar nu instant. Uite cum arată weekly-ul, fenomenal de bine. Dacă închide weekly-ul peste 0,19-0,20, foarte bine, va încerca să închide din zonele astea de aici, din week-urile astea de aici de deschidere. Vă ziceam, ăsta s-a deschis aici, mă întrebați, Daniel, intru în el, v-am zis, bă, atinge zona de 10, 11, 12, eu intru, am intrat. Button structural foarte, foarte frumos. A atins pe unele targeturi, le vedem și pe următoarele, dar posibil o corecție, la fel ca teta, adică nu poate să meargă. Vezi? Dacă ține 20 de cenți, e excelent. Putem vedea mai sus. Ăsta n-are monede în circulație până în iunie. Nu intră nimic până în iunie aici. Bun, deci ar putea avea ceva, dar 4-5 mai greu. Astea sunt vise, poate orice, adică să repete un matic, să repete un $2, 3, se poate, dar nu m-aș cu Taramona pe ureche. Shido pe BitGet. Shido USD. Pe BitGet. Ia vedem aici. Arată bine pe timeframe-urile mai mici. Dar arată bine un fel de bottom structural aici, decent. Targetul real deja l-ai avut de fapt. Asta e problema. Ai avut week-ul ăsta în 1.6. E posibil să-l mai testezi o dată. Mai sus rămâne de văzut dacă se poate tranzacționa în 0.028. Take profit 1, take profit 2. Destul de clar pentru ăsta. Mai sus poți să mai lași dacă mai faci o time high. Dar arată bine. Arată bine. Ok, am ajuns la asta cu un coleg. Bună seara, Daniel, mulțumesc pentru că ai stat alături de noi în bear și acum în bull. Care e narrativa timing de altcoin season pe care o vezi mai posibil? Am zis-o mai devreme. Decembrie, altcoin season, poate mini altcoin season, mai devreme sau mai târziu, cu toate că decembrie poate să înceapă cu o corecție, cum am mai zis. Mai devreme sau mai târziu altcoin season, pe decembrie, doar ce toată lumea să discută la masă de Crăciun. Ianuarie corecția de aia de 30%, 25-30%, am discutat mai devreme. Iar februarie-martie reluarea trendului cu topul în aprilie. Cu topul în aprilie. Topul intermediar, nu trebuie să fie neapărat topul final. Dar din nou o corecție mai mare în aprilie. Cam așa o văd momentan. Dar discutăm. Vedem ce se mai întâmplă până săptămâna viitoare. Și vedem și datele economice. Bun. Usual, și dacă ai timp, aia facem usual. Facem usual de pe Binance, 35 de cenți. Aici, pentru că a fost și 37. Adică ți-a făcut bull market în prima candelă, înțelegi? Pare distribuție aici. Vedem dacă atinge 0.47. Când se termine povestea asta, probabil va sparge ulterior 0.21. Măcar să atingă un 48 de cenți aici. Depinde cât ține petrecerea. Aici ceva volum aici. Depinde cât ține petrecerea pe altcoin-uri. Atunci se va termina și se va tranzacționa la fel cum s-a tranzacționat Dimension și toate celelalte. Manta și toate cele. Okay. Prima fază ai putea încerca un 0.46, dar vedem după. Mare atenție la 20 de cenți. 20 de cenți s-a terminat. Adică, pa, la revedere. 20 de cenți e trigger-ul tău bearish, rău. Adică pe asta. Pare în prima fază corectiv, undeva în 0.31. Posibil în prima fază să atingă 0.49 și pe urmă vedem. Alături de Binance a listat și Tena. Pe Binance. Imediat. Bum. Yeah. Bun, ce este Tena? Binance. 2 secunde. Că nu-mi dă pe română, dar îi dăm noi translate aici. Nu e niciun fel de problemă. Îi dăm traducere. Bun. Vedem aici, Tena este un schimb descentralizat DEX dezvoltat pe BNB, rețea care a fost listată pe Binance pe 2
27 noiembrie 2024. Este de asemenea al doilea proiect de pe portalul Binance Airdrops după ce l-am văzut pe cel cu banane. Ce este Tena? Este o bursă decentralizată DEX construită pe lanțul BNB. Aici oferă servicii precum schimbări de jetoane, transferuri încrucișate, pooling și lichidități și multe altele. Interesant proiect, Tena. Nu știu ce a făcut de la listare dacă ne uităm aici. De USD. Am și farmat ceva, Tena. Pare într-o distribuție, vezi? Și ăsta s-a listat, 16 cenți până în zona asta. La fel și ăsta dacă te uiți aici. Ai regiunea de 0,26 și ai range-ul ăsta de aici de 2,62 și regiunea de 2,63 dacă te uiți pe el. Ăsta bullish de avea peste 3,15. Pare o distribuție aici pe el. Bullish de avea peste regiunea asta. Proiect interesant, dar trebuie să vin aici, adică înțelegi? Trebuie să scap de toată nebunia asta care a fost făcută aici pe tem. Bun, mai departe. Mă analiză pe Cake. Facem Cake. Cake USD. Cake. Da, bine. L-am făcut pe patron pe ăsta, regiunea 485 în primă fază și apoi vedem dacă ajunge 10, 13, 24 pentru targeturile de exit. Dar bine, în primă fază, prima zonă ar fi aici, undeva în 4,57,51. După poate un mic pullback. Dar arată bine pentru nivelul ăla. Aici ar fi take profit 1, 4,751 pentru Cake. IOTX USD. IOTX. Bine. Target 009, 15 cenți. Arată bine structural pentru bottom. Bam. Probabil regiunea asta 008, 0015, 0016. Aici. 016, nu 00. 016. Nu mai lăsa super chat-uri că nu mai le fac. Asta e ultimul de la Hard Enduro. Deja 3 ore 16 minute. Deci nouă regiunea asta superioară ar fi. Bine. Asta ar putea chiar și all-time high. La ce all-time high, regiunea de take profit ar fi regiunea de 0,43. Mai avem live și miercuri. Bun, IOTX l-am făcut aici, Cake, ce vrei de Polmatic, l-am făcut mai devreme, Bogdan. Nu-l văd prea mare potențial, îl văd un fel de XRP. Sper să mă înșel, dar și ăla poate peste 1. Bun, Petrișor Alex, welcome to the moon. Arthur Ecomi. Azi dacă mai trăiește ăsta. Dacă mai trăiește Ecomi, pe ce-l găsim pe ăsta. Da, încearcă un bottom aici. Posibil înapoi în 005 și ulterior poate 0018. Da. E vraște. Ai trecut peste wormhole. Imediat dacă am trecut. Nu cred că am ajuns. Ne uităm imediat. Mersi de reminder. 0057 e posibil. Vine un buyer aici. Interesant pe OMI. Ar putea fi regiunea asta relevantă. Bun, nu n-am trecut de U. N-am ajuns la el. Am prețul mediu 17 pe atom. Cred că aici am rămas. Da. Poți să-mi spui cum să ies din el? Te rog, vreau să fac și puțin profit. Am investit 2500 în monedă. Cam sus. Trebuie să faci DCA până acum. Atom USD. La fel ca Polkadot. Nu cred că a spus ultimul cuvânt. În prima fază cred că va veni 14-16 aici. Zone de exit între 21 și 32. Easy. Atât. Și restul dacă face all-time high. Vorbim atunci dacă îl face. USD. Bă, ăsta l-am făcut. E altceva ăsta? USD e asta așa. WUSDT. SDT. W. Asta e W, ok. Bun. E W. Bottom structural frumos. Am vorbit mai de mult de el. Volum, da. Probabil target undeva în 52 de cenți și ulterior 76 de cenți. Și vedem acolo. Dacă e să-i punem un magnet, nu știu dacă îl găsim aici, magnetul. Where is the magnet? Nu îl vedem. Las că stau să-l caut acum magnetul până mâine dimineață. Uite. Bun. Aici. Ok. 0,76 ulterior. Bullish. Bullish. Atâta timp cât ține 27, bullish target în regiunea superioară pentru simplu. Nu ajunsesem la el. O analiză pe lun C.
pentru un target de vânzare. Lun C USD. XI a făcut anunțul lansării XFI Token, nu s-ar putea face lansarea și la ce preț aproximativ? Nu știu. Știu că au făcut anunțul, vedem în ianuarie, știu că în ianuarie îl vor lista, am zis mai devreme și mai vă arăt unde îi puteți urmări pe cei de la XFI. Avem parteneria cu ei pe partea de cripto, nu pot să vă zic cumpărați, vindeți stoc, faceți ce vreți dacă vreți să cumpărați tokenul sau nu, uitați-vă la ce construiesc ei, ok, ca ecosistem, adică mie îmi place ecosistemul. Bun. 00013186, dacă ne uităm aici pe luna clasic, avem nivelul ăsta de target 00020691 bullish și apoi avem nivelul ăsta de 00060. Asta ar fi regiune pentru luna clasic aici, da? Pullback pe termen scurt par. Hai să vă arăt XFI imediat. XFI și unde îi găsiți pe cei de la XFI. Îi găsiți desigur și în descriere, faceți contestați, vedeți dacă vă place. Eu tranzacționez prin ei când am nevoie de lichiditate rapidă. Puteți să găsiți aici XFI Exchange, ok? Și puteți să vedeți că introduc XFI Token. Aici, a feature of crypto utility and rewards. 4 ani in the making. Bun, you've seen token but not like this. Bun, vă puteți uita aici la ce parteneri au. Cei de la... Ups, nu vreau cu sunet, nu mersi, că poate ne luăm ceva. Parteneri buni pentru cei de la XFI. Acum vedem cum e piața în ianuarie, că și asta e important pentru lansarea tokenului lor. Bun, mai departe. Mai departe. Altceva, facem și Ethena imediat, ai răbdare. Ai răbdare că ajungem și acolo. A trecut peste wormhole? Nu. XFI, am răspuns și la asta. Mai avem câteva aici și facem Ethena imediat. Ionuț Alexandru, bine ai venit pe Patreon. Cristian Florin, bine ai venit pe Patreon. Kenny Stresu, bine ai venit pe Patreon. Și Gabi, la fel am zis, bine ai venit pe Patreon. Vă reamintesc, până la finalul live-ului, până îl închid, 15% reducere. Bun. Mai departe. Eram, da, pe Xportal. Nu mai lăsați super chat-uri că nu le mai fac. Hard Enduro România, mersi pentru super chat, apreciez. Bun. Hai să ne uităm aici că am 2 super chat-uri. Nici mai pot să înghit. Nu e un semn bun. Tot target de sell S-Fund USDT dețin proiectul din bull-ul precedent. S-Fund. S-Fund. Ok, bine. Ți-a testat aproape tot range-ul ăsta. Ți-a făcut un pump mai rapid. Zone de exit 5.4 până 9.7. Nu știu dacă îl mai vedem pe ăsta peste nivelurile astea de aici. Dar până atunci pare că da. Pe termen scurt pare că va atinge undeva 2.7 până în 2.9 dacă te coafează nivelul ăsta. Ar putea fi și ăsta un nivel interesant. Sau 3.1. Un pic peste 3 aici ar putea fi relevant. Dar în prima fază cred că va testa range-ul ăsta, rejectare și ulterior probabil și range-urile astea din nou de aici. Bun, altceva? Sau Daniel, much love, ce target ai vedea pentru Atlas Navi? Hai să suntem și pe astea românești, gen Navi. Navi. Bun. Frumos, a urcat peste nivelul ăsta foarte, foarte relevant de aici, 0.18. Targetul ar fi 35 de cenți și vedem după. Acum, dacă ăsta face all-time high, seamănă foarte mult cu fetch un pic, nu? Ca și linie de trend. Avem un target de all-time high în 81 $. Acolo un pic mai dificil. Bun, facem și ENA imediat. Aveți puțină răbdare că imediat ajungem și acolo. Bun. Ce mai fac celelalte românești? Dacă intrăm pe CoinMarketCap, ia să ne uităm aici. Mai avem câteva românești. Am făcut și Gold-ul, am făcut și Heart-ul.
Bun. 2 secunde. Ne uităm la SNPAD. Dacă vedem aici 0027. Încă pare în reacumulare, cel puțin momentan. Noi să ne uităm pe zonele astea. Încă pare ceva reacumulare. Are nevoie să spargă nivelul de 3.5. Peste 3.5 putem spera la all-time high și pe ăsta și pe SNPAD. Face niște minime în urcare frumoase aici. De lichiditate are nevoie. Asta. Lichiditatea e un pic strânsă aici pentru SNPAD. Vrei să vezi mult mai multă lichiditate, ok? Mult mai multă lichiditate. Bun. Mai departe, am făcut și Heart, am făcut și Gold, am făcut și SNPAD, am făcut și Navi, nu cred că am mai ratat ceva. Bun. ENA. Yes, sir. Facem. ENA. Aproape de magnet, pullback-ul n-a mai venit, prețul mediu a rămas 30 de cenți aici pentru Etena, n-am vândut nimic, dar la $1 m-aș gândi, aici probabil ceva rezistență. Poate mai sus Etena? E posibil, gen, face all-time high, un 2-3, adică nu e greu pentru a putea vedea asta, dar frumos V-shape aici. Nu? Frumos V-shape pe care le-am identificat împreună pe Etena și personal am scos un preț mediu foarte, foarte bun și probabil mulți dintre voi aveți același preț mediu, undeva prin 30, poate unii chiar mai bine pe Etena. Acum depinde de voi, dar aici ar putea fi prima zonă relevantă în care îți vine 61.8 și apoi regiunile superioare pe care le-am identificat mai devreme în ceea ce privește Etena. Dar bine, probabil reacumulează și ulterior $1 plus, nu cred că se oprește aici. Ok, bun, am mai ratat ceva? Nu, n-am mai ratat nimic, cam asta. Domnilor, am făcut analize peste analize astăzi, lucrurile arată cât de cât bine momentan. Vedem ce se întâmplă mâine, posibil o mică corecție aici intermediară, dar ulterior cred că n-am terminat încă benzina. Bitcoin-ul, Bitcoin-ul aici aproape 98.000, nu se lasă. Nu se lasă aici Bitcoin. Hai să vedem BTC USD pe Coinbase. A atins 98, nu n-a atins, aproape 98.000 pentru BTC, pare că nu vrea momentan, unde s-a închis, nu vrea corecția asta zic, CME gap-ul ceva, 98.3, nu, e bine să deschide spre CME ca să nu lase gap, ceea ce e decent, zona respectivă. Vedem oare 100.000 săptămâna viitoare? Rămâne de văzut. Stay tuned. ETH s-a întors peste 3700. Da. 4.000 target, mai devreme sau mai târziu aici. Bun, cam atât domnilor, 3 ore și 27 de minute. Eu vreau să vă mulțumesc extrem de frumos pentru că a stat atâta timp pe live. Apăsați și butonul de like în încheiere. Ne vedem miercuri, din nou un live epic ca de fiecare dată. Îmi pare rău dacă nu v-am făcut toate analizele, sunt o singură persoană aici, speram să mă pot clona la un moment dat. Data viitoare poate facem mai multe analize, ok? Cam atât. Cam atât pentru astăzi. Stay safe, mai love. Toate linkurile în descriere. Nu uitați aici. În descriere. Tot Patreon, Shop, XFi, NordVPN, Bybit pentru tranzacționare. Aveți aici ETF-uri pentru eToro. Aveți tot aici. Plus aveți portofele Lege și Trezor Black Friday. Le găsiți aici 15% reducere pe Patreon până când se termină live-ul. Stay safe. Much love. Welcome. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt.
2-3 vorbe bună seara și bravo, Bobe! 2-3 cuvinte și bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. My colleagues and I remain